Bună seara și bine v-am regăsit într-o nouă zi de joi, dar iată una mondială. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor care ați urmărit primul podcast aici în studioul Cârligului Gagiu, unde băieții Dan Secheli și Andrei Gheoghiu mi-au promis că trofeul va veni în studioul Cârligului Gagiu. Și nu orice trofeu, ci trofeul de campioni mondiali. Felicitări băieți și vă mulțumesc frumos de prezența în această seară. Ce să zic, emoțiile sunt și de partea mea, de la voi nu prea simt așa, ați venit foarte hotărâți, ceea ce mă bucură de această dată și cu zâmbetul pe buze, medaliile de aur mondial sclipesc studioul Cârligului Gagiu și vreau să le mulțumesc tuturor celor care vor fi alături de noi în această seară mondială. Iată, România pleacă la lupta mondială cu trei naționale, naționala de fotbal, naționala de feeder și naționala de street. Fishing, acolo unde am ocupat și acolo poziția 1. Băieți, ce să mai, vreau să începem în forță, așa cum ați terminat voi campionatul mondial și anume, pentru cei care nu știu, vreau să le spuneți voi ce înseamnă sportul acesta, unde voi ați devenit campioni mondiali și de ce nu și cum se face diferența între concurenți și de ce ați fost voi mai buni decât adversarii voștri. Vă salut! Salutare, Andu, mulțumim de invitație! O să încep eu, băieți, dacă îmi dați voie. O bucurie extraordinară. Nici nu știu, parcă de când am ieșit campion, plutim. Plutim, suntem fericiți, dormim, o grămadă de mesaje. Totul a fost la superlativ și tot a fost extraordinar. Începând de la început, în sensul că uite că a ieșit... după campionatul de anul trecut, fiindcă asta este baza selecției, campionatul național de anul trecut, în care primii 5 clasați au mers la mondial. Da? Aici sunt 3, ca să o iau în ordine, să zic așa, campion anul trecut a fost Dan Secheli, vicecampion subsemnatul, locul 3 Topi Molnar, locul 4 Boldor Virgil și locul 5 Fiat Lucian. Practic așa s-a ales echipa. Așa am pornit mai departe. A început organizarea. Să zic așa, am fost numit team manager de colegii mei. Partea organizatorică, să spun așa, cu tot ce înseamnă cazări, logistică, pot să spun că m-am ocupat în proporție de 95%. 9, mai că deja te-au dat băieții de gol, ce să mai, 99. Dar, totodată, fiind și concurent, am vrut să scap de grija căpitaniei, să spun așa. Și atunci am vorbit cu băieții să alegem un căpitan tot așa cu mare experiență, care știe ce înseamnă campionate mondiale și a și participat la foarte multe campionate mondiale. Bineînțeles, gândul nostru a mers direct la prietenul Bogdan Vuculescu. Da? Felicitări, Bogdan! Mulțumesc frumos, care... tot mi-ai făcut așa o introducere frumoasă, doresc cu această ocazie să vă mulțumesc întregii echipe pentru că ați avut încredere în mine și totodată mă bucur că am reușit să obținem acest titlu de campion mondial. Nu este un titlu ușor de dobândit. Vă spun sincer, de-a lungul anilor am văzut foarte multe țări campioane care au fost premiate și stăteam și mă uitam la ele, ceva foarte plăcut. În sfârșit am ajuns și eu să simt această plăcere, alături de voi, bineînțeles, și așa a fost să fie, să ne adunăm toți, să obținem acest rezultat. Bun. Următorii pe care vreau să-i precizez, care au fost partizanii acestei reușite, încep cu domnul Ciolacu Remus Cătălin. Oștenii mei. Colegul nostru de la Iași, care ne-a spus din prima, băieți, eu vin cu voi. Că mă vreți, că nu mă vreți, eu vin cu voi. A fost trup și suflet, a fost sarea și piperul echipei, a fost alături de noi în pescuit și totodată bună dispoziție și moralul sus, el ni l-a ținut. Apoi îl precizăm pe domnul Radu Lazea. Greu s-a lăsat băiatul ăsta. M-am gândit la el și am zis, Radule, hai cu noi, ai foarte mare experiență, ai avut rezultate ok la Iberian Master pe pista unde se țin mondialele, trebuie să vii, cunoști, vin. O lună am tras de el.
Wow. Și până la urmă n-a avut ce face, a venit. Mi-a spus așa, zice, băi, eu viu, dar luăm medalie. Zic, hai Radule că luăm medalie. Nu mai conta ce medalie, da, da, medalia să vină. Păi pentru România să luăm o medalie, deja era o performanță bună, foarte bună. Era o performanță. Să iei medalie la un campionat mondial e o performanță. Și apoi alături de noi a venit și domnul Levi Chereste și care ne-a ajutat logistic extraordinar de mult. Ca să zic așa, cu ce înseamnă toată partea logistică privind transportul sculelor, recepționatul lor, trimis, nu știu, tot ce a fost nevoie acolo la fața locului, omul acesta cu fratele lui care e stabilit acolo, ne-au ajutat foarte mult. Chiar și acum, în momentul acesta, sculele noastre de pescuit sunt la el acasă, așteaptă să ni le trimită acasă. Și aparatura media, foto, cameră, foto, tot. Absolut tot, da. Bine, în seara asta o să ne descurcăm cu ceea ce am primit de la, mai mult de la Virgil și de la tine și de la tine, da. Nu prea am primit de la Mondial, am primit cu private, am păstrat pentru în seara aceasta doar materialul de la Mondial și cu siguranță o să vedeți acolo că nu dimensiunile videoclipurilor sau a pozelor, nu toate sunt pe în întregimea ecranului, ci vom avea și poze și filmări pe jumătatea ecranului, așa că o să-mi cer scuze față de voi, dar vă pun la dispoziție în această seară absolut tot ceea ce am avut de la băieți. Bun. Deci, în concluzie, aceasta este povestea alcătuirii lotului din acest, cum s-a plecat, din acest an. Cum s-a plecat, cum ne-am ales oamenii de spate. Efectiv, am fost foarte atenți să fie oameni cu care rezonăm, cu care ne înțelegem, astfel încât să iasă totul bine. Și chiar vreau să precizez că a fost totul extraordinar. Bucuria a fost cuvântul care ne-a coordonat pe toată această săptămână, săptămâna precedentă, de la antrenamente și până la final. Să vedea, seara ne distram, râdeam, ne simțeam bine, dar a doua zi eram primii la masă. Da? Și pescuiam, eram serioși, cred că și plecam ultimii de pe pistă. Fiecare partidă de antrenament se încheia cu o ședință care dura o oră, oră jumate, în care fiecare persoană, dar fiecare, adică toți pescarii care au pescuit și s-au antrenat, au spus în detaliu, în cel mai mic detaliu, ce a făcut și totodată oamenii de spate care au supravegheat celelalte echipe, la fel, au povestit în detaliu ce a făcut celelalte echipe, astfel încât împreună cu Bogdan să putem centraliza informațiile și să găsim soluția câștigătoare. Dan, cum te simți a doua oară în studioul Cârligului Gagiu, dar de această dată cu aurul la gât? De data asta mă simt extraordinar. Îți dai seama după frustrarea de anul trecut, când am pierdut titlul mondial și podiumul la balotaj. Da, e mult mai bine de data asta. Mult mai relaxat. Mult mai bine, da. Relaxat nu chiar, dar mă simt extraordinar. Mai ales de când am venit de la mondiale. Nu am fost obișnuit cu atâtea mesaje. Eu de obicei nu prea mai expun și am primit super mesaje, comentarii, like-uri. Bănuiesc bine, cred că era un rezultat mult așteptat de către România și mai ales pe nișa asta a pescuitului la feeder. Pentru că în ultimii ani, din ceea ce eu am observat, a evoluat foarte tare și foarte repede pescuitul la metod. Și asta ne-a demonstrat-o și Virgil, care nu s-a apucat de foarte mult timp și iată, campion mondial. Așa e, da, că m-am apucat de pescuit de competiție, cred că acum aproximativ 3 ani și ceva. A fost primul meu concurs de pescuit la feeder, știu și acum aveam doar două lansete și un costum de vânător pe mine, așa m-am dus la primul concurs. M-am dus și n-am făcut nimic, adică mă uitam, am văzut modulare, eu aveam un scaun din ăla roz, stătea soția pe el cu mine când dădeam cu bambine. Și am văzut stânga-dreapta și am rămas fascinat când am văzut pescari cu lansete, profesioniste. Am văzut că măsurau în dreapta mea, era un tip care avea două bețe și nu înțelegeam ce tot face. Și după l-am întrebat, ce faci frate cu alea? Și mi-a zis, măsor distanța. Și eram pe Noceto și am văzut că erau doi copăcei acolo la o distanță și am început să dau și eu după ei. Dar nu știam exact câți metri.
Și număram trei ture și vedeam unde pică să pot să dau în același loc. Important era că te dai în același loc, nu mai conta acum că dai în 20-25 de metri. După aia m-am fascinat, n-am făcut niciun rezultat prima dată. După mi-am cumpărat echipament și la al doilea concurs am început, al treilea concurs deja am luat locul întâi și de atunci a început. De ce stilul de feeder și nu crab clasic? Să zic sincer, prima dată când am avut o legătură cu pescuitul ăsta, când eram mic, pescuiam pe Someș, fiind din Bistrița, la fel ca domnul din dreapta. Pescuiam pe Someș și acolo pescuiai cu un plumb, cu lisan și un cârlig de desubt. Și aruncam și tot așa, puneam lanseta pe un grăcan și mă uitam la vârf, când trăgea cleanul sau omreanul. Și îmi plăcea foarte mult să văd cum se îndoaie vârful. Și după m-am uitat la televizor și am văzut emisiuni și se uitau ăia la vârf, nu știam că e feeder. Eu pescuiam la bombă cu multe cărlige, acum vreo 5 ani, eram sacoșar. mergeam să prind 2-3 pești și după când am văzut la televizor că, mamă, uite, ăștia dau cu vârf, m-am văzut în emisiune și mi-am cumpărat și eu din Dragonul Roșu 2-3 feedere. Și puneam 3 la bombă și unul la feeder lângă și am văzut că pleacă mai repede la feeder. Mergeam pe fundule a 6, pe fundule a 2. Deci practic te-a atras stilul ăsta de pescuit prin rapiditatea răspunsului. Da, și mi-am amintit din copilărie că așa pescuiam cu vârful și asta m-a atras. Și așa am ajuns după la Nucetul, după am ajuns la primul concurs, l-am cunoscut acolo pe Chiporeanu, am fost vecin de stand la al doilea concurs, cred, și el după mi-a spus că vrea să fac un club și așa am început să mă anturez cu băieții cu pescuitul. Păi da, atunci deja plăcerea începe să fie din ce în ce mai mare, mai ales când faci parte dintr-un club, deja începi să te simți altfel, să ai o încredere mai mare în tine, da, pentru că vin informațiile din toate direcțiile și atunci e mult mai ușor. Am început cu clubul respectiv și cumva eram toți destul de la început și furam unul de la altul, ce una și alta și așa am mers la concurs. Știu când am fost prima dată la un concurs la Micuțu, eu nu știam ce e la pescuit pe vad și era gheza în stânga mea și am văzut că are vad în 30 de metri și eu aruncam în mal opus și aruncam mai bine decât el în mal opus, că eram învățat cu distanța și zic, oamenii mi-au spus, vezi că e gheza în stânga și e bun și mă vedeam că se chinuia un pic să dea în mal pe timpul ăla și zic, mamă, îl bat, că v-am prins doi pești repede și după zic, tot de aproape, nu înțelegeam ce face acolo, că a tras peștele în mal. Și după a început să mufeze, bam, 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 din mal, din 30 de metri și am rămas fascinat. Wow. Și după m-am dus la Nucetul și am pescuit și eu în 30 de metri, că mi-a zis că în 30 de metri am măsurat și am câștigat locul întâi la primul concurs pe Nucetul din 30 de metri. Atunci nu pescuia nimeni, toată lumea pescuia în mal. Și atunci am văzut pescuitul pe vat prima dată. Și după, da. Ci că Virgil poartă șapcă pentru că n-are freza făcută. Exact. Bogdan, am văzut acolo în CV-ul tău nenumărate titluri obținute și la individual și pe echipe. De ce stilul de pescuit de feeder? Și ce te-a făcut să progresezi până a ajunge campion mondial? Ceva asemănător de povestea lui Virgil, am trăit și eu aceste sentimente când am fost copil, casa mea părintească undeva la vreo 200 de metri de râul Mureș. De mic am început să merg și primul lucru pe care îl faci e să pescuiești la plută sau la grunduleț, cum îi zicem noi în zona noastră, cu plumb și râm. E cel mai simplu pescuit, e cel mai rapid, după care am ajuns în viața asta competițională după ce am fost în Spania, care văd că se cam leagă acum fenomenul. Am fost să-mi cunosc socrii, mai exact, înainte să mă căsătoresc în Spania și am fost cu cumnații mei, m-au dus pe un lac. M-au dus ei acolo să pescuiesc un crab la plută, pescuiam pe mămeală, nu știu ce puneam pe cârlic, prindeam o grămadă de crab. Și vis-a-vis de noi era un așa aliniați undeva la vreo 100 de oameni, pescuiau la Rubezeană toți. Mm-hmm. Era o competiție de fapt, când i-am văzut pe acolo grămadă, zic, du-mă dincolo. Un fel de film cu Luis de Funès. Exact. M-am dus dincolo, efectiv am rămas fascinat, toți oamenii erau acolo cu rubezene, cu scaune, cu mașinile în spatele lor, cu o grămadă de scule cum avem și noi. Acum stăteam și mă uitam, ei zic, bă, ăștia, ce Doamne iartă-mă, fac. Noi pe partea altă prindeam crab de 2 kg, pe cuvântul meu, și ei prindeau caraș. Bă, muile, zic, bă, unul după altul, joabă, zic, pe nevastă mea, zic, aud, bă, când ajung să avem bani, zic, cum iau din asta.
N-am, nici n-aș știu cât costă măcar, nici nimic, zic, na, ok. Mergem acasă, se gata toată treaba, eu cu capul am rămas acolo vreo 2 ani, după 2 ani de zile, am strâns și noi acolo niște bani, m-am căsătorit între timp. Primul contact, mă duc la cel mai apropiat magazin din Arad, la niște prieteni care urma să concurez după aia cu ei. Mi-am luat scură de pescuit, rubezeană, tot. Am început cu video. Cu banii de la nuntă? Aproape. Din vremea aia a început soția să mă cam suporte, să zic așa. Au fost destul de mulți bani, cred că vreo 7.000 de lei a strigat atunci, în 2008. Mi-am luat rubezeană, scaun, tot, accesorii, tot. Și m-am dus să exersez după ce mă uitasem, downloadasem de pe torente, cum era pe vremea aia, filmele, videourile, pescarilor renumiți. Și mă uitam la ei. Am învățat și eu cât am putut, m-am dus și am început să exersez. Da, ok, să nu mai povestesc, că probabil că o să povestesc numai dacă încep cu toate etapele pe care am trecut. Am avut o perioadă în care am pescuit la Robezian, rezultatele au început undeva de prin 2012, după ce, la 2 ani să zic așa, de, după ce am început. Și după 2012, între timp, eu mai pescuiam la feeder, că trecusem de la bețele alea de când eram copil, trecusem la niște bețe care mai apăruseră de la ruși, erau ceva care se le telescopau cu vârfuri din astea fine, vedeam eu niște oameni care veneau la Lipova din Timișoara, eram în spate lor, le trăgea foarte tare, mă uitam la ei, zic, vezi că strage, vezi că strage, a, lasă că s-agață singur, că așa e bățul, că nu știu ce, păi eu eram, pe cuvântul meu, s-agățau pești singur, nu, eu eram copil, mă uitam ca prost, băi, când am ajuns și eu să-mi iau bețele alea, bine, m-am dus de din jos de beatul ăla, nu țin minte de omul ăla, cred că nici nu mai trăiește, că era foarte bătrân pe vremea aia. Mi-am luat un băț rusesc din ăla care se făcea așa mic. Telescop? Da, 30 de lei, 40, nu mai știu cât era pe la ruș, era așa roșu. Bă, eu am crezut că ăla e bun pentru că era vântul mai subțire lerti și zic, bă, hai că mă, cred că mă bag eu pe acolo, merge bine. Am găsit un coșuleț, mi-a dat un coleg, un prieten, și m-am dus de din sus de el la scobar. Că ăla stătea de din jos și eu m-am pus de din sus de el, că în zona aia acolo, m-am călărit pe el cât am putut. Așa am început să prind și o scobar, venea la mine, eu mă duceam la el, prindeam cu pâine, pe coșuleț, cu vierme, la călii. Și de atunci am rămas eu cu feeder. După aia am început să mai apară și pe la noi pe, prin magazine feedere, dar de rubezeană eram cu ea în paralel. De prin 2012 sau 2013 a început campionatele de pescuit la feeder. Primele campionate cred că a fost la Sărulești, dacă nu greșesc, atunci nu am participat. Am văzut eu rezultatele care le-au obținut prietenii mei din Arad și atunci am zis, bă, nu există și eu mă duc la feeder. Și e foarte greu să mergi în paralel cu două discipline, să zic așa, de competiție și la rubezeană și la feeder și am renunțat în 2017 să mai merg la rubezeană. Și din 2017 încolo, după ce nu mai știu, am câștigat în 2013, în 2014 titlul de campion individual la feeder. Deja mergeam în paralel și din 2017 am renunțat cu totul la rubezeană. Mai am și acum rubezeană, cred că am mai pescuit acum un an de plăcere la ea, dar nu mai merg. Cât de mult te-a ajutat pescuitul la rubezeană în pescuitul la feeder? M-a ajutat în pescuitul la feeder foarte mult toate experiențele dinainte și toate modurile de preparare a năzii, tehnicile pe care le poți practica, de exemplu, la pescuitul la feeder, puțin te ajută, adică de la rubezeană te ajută puțin la feeder doar în modul de preparare a unei năzi, pentru că mare lucru nu te poate ajuta, e diferențe foarte mari, adică din coace pescuiești la plută, poți să reglezi adâncimea, poți să pescuiești între ape, depinde cât vrei, la echilibrul deasupra apei, la feeder nu prea poți să jonglezi cu chestiile astea, plus că ai alte distanțe, trebuie să prepari puțin altfel nada, dar cumva te ajută toate experiențele care le dobândești de la diferite stiluri de pescuit, indiferent și de la spinning și de la pescuitul la rubeziană, la plută, te ajută în feeder pentru că poți să le implementezi. La feeder ai nevoie, de exemplu, să sondezi. Fiind pescar de spinning de plăcere, automat îți dai seama ce înseamnă fundurile, structurile, cum imediat le poți observa mult mai repede. Poate te ajută să leagă una de alta, cu cât ești mai familiarizat cu mai multe tehnici de pescuit, cu atâta ai mai multe cunoștințe și te ajută mai multe. Mă bucur să văd, curg mesaje cu campionii, campionii, ole, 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 am bătut legendele.
Asta poate să fie așa un mesaj, Andrei, cu, cu manta, cumva? Da, clar. Am avut parte de niște pescari foarte valoroși acolo. Deci, când spunem că am bătut legendele, sunt convins că lumea se referă la Tommy Pickering, care este unul din arhitectul pescuitului la feeder. Cred că am o poză cu el și cu Virgil, nu? Da, da. Și este arhitectul pescuitului la feeder, method feeder și de staționar de rubeziană mai de demult al Angliei. Da? Deci, domnul e o legendă. Avem aici și imaginea. Exact. Domnul e o legendă. Deci, n-am cunoscut o persoană care să cunoască atâta pescuit sub nicio formă. Deci, domnul, e ceva incredibil. Deci, închipuiți-vă că umblă cu carnețelul în mână. La restaurant, la bere, la cafea, peste tot pe piste, el tot timpul are un carnețel în mână și un pix. Deci, dacă vorbește cu tine, notează. Vorbește cu tine și, bă, îi se pare, bă, a avut o idee interesantă. Ia să o noteze. Își notează tot. Am văzut un gest foarte frumos din partea lui. A venit la finalul campionatului, am văzut un videoclip în care a venit să vă țină un discurs, să vorbească cu voi, să vă felicite. Este o legendă. Uite, ne spune cineva că este chiar și un geniu. Da, și este un... Cărți scrise despre pescuit. Da, și cărți scrise și este un gentleman. Când, acum 5 săptămâni, am câștigat Iberian Master și el a fost prezent acolo cu echipa Angliei, echipa națională. Și, bineînțeles, eu așa zmerit, mă duc la dânsul și spun, excuse me, sir, can I take a picture? Pot să fac o poză cu dumneavoastră? Și el se uită la mine și zice, no, no, eu îmi fac o poză cu campionul. Oaaa! Da, și zic, zic, tot. Mamă, ce frumos! De-aia zic, domnul este e o legendă și un gentleman extraordinar. Este o persoană deosebită care în momentul în care s-a încheiat competiția știe să se comporte ca un adevărat campion. Știe să se comporte ca un adevărat campion, recunoaște înfrângerea și îți dă mesaje, dar ați văzut și dumneavoastră, efectiv te unge la suflet, te face mândru de el. Ne spune Alexandru Ștefan, Miții Stângă, unul dintre susținătorii podcastului meu, exact, am bătut legendele Angliei, avem lansete de la ei, avem fire de la ei, cârlige, nade, ei au inventat tot și am ajuns să-i batem cu armele lor. Da, e adevărat. Pe ce frumos, ei... foarte frumos mesaj, Ștefan. Pe lângă ei avem, să spunem așa, legendele actuale ale pescuitului, și anume ungurii. Deci, ce se întâmplă la ei în țară la nivel de pescuit este ceva incredibil. Domină în momentul de față tot ce înseamnă pescuit method feeder, feeder și de staționar, de rubeziană. Bun, ei au super mare avantaj, deoarece ei sunt organizați foarte bine la nivel de instituție, de federație, de tot. Ei au sprijin 100% de la MOHOS, de la federația lor, cum ar veni. Sunt foarte buni, investesc foarte mulți bani în ei și să văd rezultatele, e normal. Pe de altă parte... Uite că și noi cu ambiția noastră, da? Am putut să demonstrăm cu ambiție, dorință și până la urmă știm categoric. Cu toții, tot de la voi știm cu toții ce a însemnat, deci de la... oameni lipsă. Haideți să vă dau un exemplu. Marea majoritate a țărilor au federații sau organizații care răspund de loturile lor, care le face înscrierea, le rezolvă cazarea, le rezolvă nadă, le rezolvă... Noi suntem un grup de oameni care merg la mondiale, 7, 8, 9, 5, cum am fost noi anul trecut, da. Și practic din și păcate. Pescar, și manager, și rezolvă cazare, și închiria de mașini, noi le facem pe toate. Deci noi suntem noi. Probabil și ăsta e totuși un avantaj. Probabil este un avantaj, punem suflet, tragem unul pentru altul, simțim că ni ușor, ni greu, ne încurajăm. E altceva, știi? Alții
merg să pun pe scaun. Știi cum e, când pui tu umărul, parcă trage exact, altfel. Exact, împinge da, tot scăruța. Da, da, da. Împinge corect, tot scăruța. Corect. Plus, un lucru foarte important care trebuie menționat și anul trecut și anul ăsta, băi, am avut un suport de la voi din țară. Atâtea mesaje și atâtea încurajări când ne-au susținut pescarii, ceva incredibil. Ne-au purtat pe aripi. Uite, probabil că podcastul trecut a fost o lecție pentru toată lumea și s-au gândit cu toții că este nevoie de ajutor, că e fizic, că e moral, că e financiar, că e de orice exact, natură. Exact. El e un ajutor pentru că voi ați suferit. Voi ați fost aia care ați fost în Africa și ați suferit acolo că n-ați avut oameni cu voi. Da. Deci nu mai vorbim de altele. Da. Dar uite că anul ăsta am strâns rândurile și ne-am dus cu o echipă completă și totul a fost ok. Uite, am să vreau să punem și o imagine. Imaginea în care scrie acolo lotul, tot lotul prezent. Și vreau să-mi spuneți voi cu cine vă regăsiți în imagini. E podium? Da. Ia uite ce numeroși sunteți aici. Da, da. Hai, vă explic eu. De la stânga la dreapta. De la stânga la dreapta, stânga a mea. Uite aici și aici, dacă vrei să vezi mai bine. Îi știu pe toți. Da? Poate uitați dintre ei. Nu știm. Uite, de la stânga, Diana Molnar, soția lui Topi. Apoi Topi. Urmează Lucian Fiat, Radu Lazea. Mai jos e Lavinia, soția lui Radu. Mai jos e soția lui Vuc, Emma. Bogdan e mai sus, în spatele lui cu cupa sunt eu. Jos lângă Emma e Levi, Cheresteși. În spate Ciolacu Remus Cătălin. Apoi Florentina Boldor, soția lui Virgil, Virgil Boldor. Și ultimul, Dan Seche. Da. Foarte frumos. Uite ce susținere ați avut de această dată în Spania. Credeți că moralul vostru a fost unul influențat și de prezența feminină și a prietenilor care v-au susținut acolo? Categoric. Deci nu știu cum să vă explic. Probabil dacă e multă lume care erau acolo și celelalte echipe, poate ziceau, bă, uită-te la ăștia că nu mă arăt. Numai să distrează. Am folosit toate armele posibile, inclusiv fetele noastre frumoase le-am trimis la concurenți și pescuiau cu capul în spate. Dar băieții nu pot să cred că a tras și concluzia asta. Tobi Pickering mi-a avertizat că nu-i corect. O că nu-i corect. Armele astea nu sunt de folosit în concurs. Bine, știu cu toții că româncele da, sunt frumoase și ce-i drept. Toți băieții nu lansau așa. Monica, mulțumim frumos de susținere. Monica ne-a donat în această seară 25 de lei cu bravo, mesajul bravo din partea ei. Mulțumim frumos, Monica. Ungurii sunt buni când au mult pește în față. Atunci fac diferența. Ei sunt obișnuiți cu foarte mulți pești, nu ca și de data aceasta. Ce vrea să însemne asta? E logic. Dacă stăm să urmărim ce incinte au ei, au doar incinte bine populate. Și dacă au incinte bine populate, se antrenează pe ele. Ori în momentul în care ajung pe o pistă cu populație pisciculă sub densitate optimă pentru ei, atunci apar problemele. Ei nu sunt obișnuiți. Cum e să stai 15-20 de minute pe trăsătură? Nu există. Pentru că ai densitate, orice faci, îți pleacă peștele. În 5-10 minute îți pleacă. În momentul în care au trecut 15 minute și n-ai avut trăsătură, ceva nu-i bine. Și scoți și alimentezi și te pierzi și nu mai știi, vezi că stânga prinde, altul prinde. Sincer, da, cred că și adâncimile mari au fost o problemă. Nu știu, au fost acolo adâncimi mari? Au fost, dar nu, ca să vă spun o chestie, sincer, eu am mai văzut echipa Ungariei în 2017, când a fost pe cluburi campionatul mondial aici. Atunci au fost tot două echipe, pescuit Arad și Fântânele, tot din Arad, de la noi. Eu am reprezentat, nu știu, tot capitan am fost la echipa din Fântânele. Am făcut atunci echipa din Arad de pescuit, a fost pe locul 5 și noi pe locul 10 cu fântânelele și Ungaria a fost undeva pe locul 20 și ceva, cu un lot foarte bun. Eu sincer spun, am crezut că acum Ungaria va veni mult mai pregătită. Dar au fost alți oameni în lotul acesta care a fost în anul acesta. Nu, eu i-am văzut din antrenamente, chiar nu știu dacă v-am și zis, dar nici nu i-am luat în calcul să ne creeze probleme.
Cu toate că au pescar foarte bun, eu nu i-am văzut de nicio probleme să strălucească, deci probabil că pista aceasta nu e pe mâna lor, n-am nicio treabă cu ei. Ei parcă au venit resemnați dinainte, adică au venit în antrenament, erau în dreapta noastră, au făcut lampă vreo 3 dintre ei și după au început, unii dintre ei n-au mai vrut să intre, alții, adică nu le-a plăcut vineri, pista, au început să zică că e pește. Eu am fost ei, văd vineri, unul stătea în curs și pescuia la obleț pe suportul ăla de beton, unul nu era pe scaun, unul pescuia bătrânul care a fost în stânga ta sâmbătă. Prindea crab din mal cu porumbul exact. La mare. Novac. Ăla stătea să uita la ăia la ce fac. Și am stat vreo 15 minute și am zis, bă, na, pentru ce să mai stau aici? Și m-am dus. Deci, n-a avea nicio treabă. Nu știu ce-a fost cu ei. Nu, ceva, oricum, nu e specific pentru ei treaba asta. Care era lotul de care vă era teamă, să zic așa, cumva? Adică, mai dibace în stilul ăsta de pescuit. Le-am spus, cred că undeva de pe joi, vineri, sau vineri v-am spus, nu mai știu, că suntem destul de bine. Eu, înăuntru meu, cumva vedeam mult mai bine treaba, dar nu vroiam să le dau așa de multă încredere ca nu cumva să primească aripi și să lase garda jos. Sincer, Italia mi-a fost frică de ea pentru că avem un român care a ajutat echipa Italiei foarte bine, cunoscător al pistei respective. Știa tehnică. Știa majoritatea lucrurilor care trebuiau făcute pe Fortaleni și pe Riola. Suntem prieteni foarte buni cu Ionuț Baciu îl cheamă. Când am fost la concursul precedent cu 5 luni, am antrenat împreună, o săptămână, cu Ionuț, soția lui Alina, a mai fost Marian, un băiat din Anglia, Virgil și Claudiu Muntean. Noi asta a fost trupa care am făcut front comun la Iberia Master o săptămână. Deci, practic, am pescuit împreună cu românașii noștri din alte țări. Ei știau exact ce facem noi știam exact ce fac ei și, clar, din stand i-am pus acolo ca o națiune care se bate la medalie și totodată părerea mea după antrenamente, România B. Mm-hmm. Da, și știau strategiile, știau stilul nostru de pescuit, noi știam stilul lor de pescuit, ce fac, au avut ghinion. Ăsta e adevărul, că au avut și ghinion de nu s-au clasat mai bine. Mulți pești scăpați. Au ratat mulți pești. Asta au ratat mulți pești. Noi am reușit să rezolvăm problema asta. Ați avut și voi? Am avut și noi, dar foarte mai mult în antrenamente. Mai mult în antrenamente și eu în prima manșă am scăpat și în 3 pești, nu ni s-au descățat peștii. Ne-au rupt liniile sau ne-au parcat în agățături, dar pești descățați nu am avut. Ceea ce e îmbucurător, înseamnă că am găsit cârligul, am găsit montura. Bineînțeles că ne era teamă de echipa Angliei, n-ai cum. E ca și cum ai zice că mergi la un mondial de fotbal și nu e brazilian seamă. N-ai cum. N-ai cum. La fel Ungaria, dubla campioană mondială, campioană în titră. O urmărești. Ok, am văzut că nu se pliază pe pista respectivă. Și în plus, tot timpul trebuie să iei în calcul țara gazdă. Asta da, clar. Asta da. Da. Au avut și două echipe. Și au avut și două Spania. Echipe, și Spania și B. Și un român între ei. Și totodată, da, și acolo. O să vreau să nu-mi explicați asta, pentru că am primit câteva întrebări. Ce înseamnă două echipe? Ce înseamnă A și B? Ce înseamnă 1 și 2 sau A și B? Fiecare, datorită faptului că pista este permite participarea a mai multor echipe, Federația Internațională a luat hotărârea ca fiecare țară poate să trimită două loturi. Așa se întâmplă și la Coșuleț și la Rubenian. Două loturi de cât trebuia minimul de jucători? Cinci. Se mai practică la orice disciplină. Se mai practică. În momentul... Ești suficient spațiu să încapă da. Toate. Da. Pentru că e bani, e joc, e competiție, e distracție, tot. Dar e foarte frumos. Da, corect. Ce este de precizat? Că dacă o națiune ocupă două locuri pe podium, adică dacă România A era pe 1 și România B pe 2, România B pierdea medalia. Nu se premiază decât cea mai bună. Cea mai bună. Da, ceea ce e cam trist. E cam trist că până la urmă, dacă s-ar întâmpla așa ceva, oricare țară ar fi ea, echipa aia de pe locul 2, băi, a muncit, corect. A ieșit corect, pe locul 2, de ce să... Da, mă rog, au ei gândirile lor, nu intrăm.
Și ca să închidem paranteza asta cu două loturi, conform regulamentelor de la noi din țară, v-am explicat în prima parte cum s-a format primul lot, iar al doilea lot care merge la mondial este câștigătoarea campionatului pe cluburi. Și atunci, practic, o echipă este dată de campionatul individual și o echipă de campionatul pe cluburi. Pe cluburi, da, am înțeles. Că am văzut că au mai fost întrebări de genul ăsta. Au fost, da, și au mai fost foarte multe întrebări și vreau să le stabilim în această seară. Cum s-a făcut departajarea jucătorilor la campionatul mondial? Adică, ce ați făcut voi ca să ajungeți la campionatul mondial? Păi, exact ce ți-am spus. Noi am fost podiumul top 5 la campionatul privat AJVPS din anul precedent. Da? Deci din 2022. Ca să se înțeleagă toată lumea și să nu se înțeleagă că s-a dus X și Y datorită lui X și Y și așa mai departe. Pentru că vehiculează în toate direcțiile foarte mulți. Este foarte simplu. Primii 5 clasați din campionatul anului 2022 au reprezentat lotul, au reprezentat România în 2023. Cei care au câștigat anul acesta în 2023 vor reprezenta România în 2024. Foarte bine, Andrei, hai să povestim un pic și despre modalitatea. Mi se pare că a fost cea mai corectă organizare a națională, a campionatului privat a GVPS, pentru că au fost practic aproape 30 de concursuri. Inițial au fost 29 de concursuri care au punctat în campionat. Wow. Practic ca la tenis aproape. Fiecare concurs avea un punctaj diferit în funcție de cât era de valoros. Aia înseamnă două manșe sau trei manșe, înseamnă 40, 50, 60 sau mai mulți concurenți. Deci s-au citat jucătorii de 30 de ori. Da. Calificările regionale, că au fost calificări regionale, au avut un punctaj mai mare decât un concurs regular, normal. Pe urmă au fost două finale pe locații diferite. Una au fost pe la Andrei pe baltă așa și finala au fost pe Frasin, în jur de Tuiași. Vezi deci că mi-ai promis că mă chem pe baltă și nu mai chem. Da. A trecut anul. Deci a fost cel mai corect campionat și cel mai greu și a dat din punctul meu de vedere cel mai valoroși, cel mai valoroși pescari, că au fost foarte multe filtre. Rezultatele vorbesc. Singura problemă care a fost nu-i pentru toată lumea din punct de vedere al timpului și al banilor și că a fost greu. A fost greu pentru cei care au bani. Dar pentru cei care au fost fără buget, din păcate, nu prea au nicio șansă la tipul ăsta de campionat. Dar s-au văzut după rezultat. În momentul în care s-au stabilit primii 5, puteai să zici primii 10, că toți au fost valoroși din primii 10, erau oameni competitivi. Pentru că puntajul nu a fost luat numai pe o singură baltă sau pe două bălți. Campionatul a fost gândit în așa fel încât tu trebuia să câștigi pe trei locații diferite, dintre care o locație trebuia să fie în altă regiune. Deci tu nu puteai să-ți alegi toată zona numai în sud, că cunosc bălțile și mă duc aici. Da. Nu punctau. Trebuia să ai minim un concurs care să puncteze din alea 5, să fie în altă regiune. Și te forța să te duci într-o zonă în care nu ai pescuit. Un sistem foarte interesant ăsta și interesant. Unul care chiar te antrenează, adică pentru o competiție de genul ăsta. Este foarte interesant și a durat un an. Da. Deci a fost o selecție de un an care a dat o echipă puternică, zic eu, și s-au văzut rezultatele. Selecția asta... Deci a fost ca și cum am fi avut un selecționer, ăla a fost doar organizatorul astfel de competiție, de cernare. Și ulterior s-a luat decizia că prea mult timp n-are lumea bani, apoi că sunt prea multe concursuri, că sunt prea... Haideți să schimbăm alt sistem. Și s-a luat alt sistem. Acum să vedem s-a ce votat va deja, fi da? Sistem. Păi da, s-a desfășurat campionatul anul ăsta, deja da, după... S-a încheiat. Pe două finale. Ok. Da, și eu am ratat o finală. A doua era aproape să câștig. M-am clasat pe locul 2 în a doua finală. Dar pentru că am făcut o greșeală și am insistat pe o chestie și am avut ghinion că am scăpat mulți pești. În prima finală am avut un rezultat prost și am ratat lotul. Chiar dacă în a doua finală am... Te-ai reglat. E prea puțin. Prea puțin. Să dau eu exemplu. Uite, eu la mine pe baltă n-am reușit să mă calific în finală. La tine a fost altceva. Poți să zic. Deci eu... Organizarea pe cap, cu toate profiile. Am mituit pește. Da. Exact. Mi-au făcut manevră înainte. Mi-au făcut manevră. O răzbunat pe tine. Da, vezi. Și după aceea pățești așa ceva. Și după aceea vine a jumătate anului.
și ești campion național cu echipa, câștigi Iberian Master, câștigi campionatul mondial. Dar nu prin lotul. Prin lotul că mă duc cu echipa, am ieșit pe clubul și acum la anul vom reprezenta România B. Chiar asta ne spunea cineva aici, nu mi se pare normal ca echipa mondială să stea acasă la anul. Trebuia să meargă să-și apere titlul. Așa e logic. Acum e și, ca și la noi, știi, la CRAP e la fel. În fiecare an să ținem un nou campionat național, diverse, ba uite și acum la fel, sunt 10 etape, nu mai sunt 7 de calificare, adică de la un an la altul se schimbă, bine, se schimbă în bine, că asta ne bucură pe toți, că asta e cel mai important, fenomenul crește, ceea ce îți oferă mult mai multe șanse de... Da. Cumva e normal că mereu să fie o selecție, pentru că, uite, poate din echipa asta, eu anul viitor nu mă mai duceam la pescuit și poate nu mai eram în formă, de asta mereu se face o nouă selecție, ca pescarul care va fi anul viitor și va reprezenta România să fie la fel de antrenat și să fie în formă. Despre asta e vorba. Virgil, pentru tine am două menționări de făcut vis-a-vis de Ciprian Floroiu. Așa. Cu siguranță astăzi Ciprian a văzut mai bine cine este Virgil, dacă ieri se făcea că nu-l cunoaște. Asta una. Ce se întâmplă? Adică care e vreun război între tine și Ciprian Floroiu? Nu, am înțeles că a fost o discuție în podcastul tău, nu? Probabil a făcut o glumă pe seama asta. Nu? El a făcut o glumă în podcast, a făcut o legătură între tine și tata Nițu, că sunteți amândoi de aceeași religie. Da. După care a zis că, băi, a fost o glumă și atâta tot, adică nimic legat de pescuit. Da, m-am uitat și eu la podcast, nu mi s-a părut că ar fi spus ceva răutăcios sau deplasat. Nu am nicio problemă cu Ciprian Floroiu. Apreciez pentru dedicarea lui în pescuit și nu... Nu am vreo rivalitate cu el, decât să ne întâlnim prin concurs să ne batem. Aia da, e normal, adică stăm la masă, bem un șpriț și mâine dimineața la competiție suntem rivali. Corect. Și a doua, tot din partea domnului care ne-a pus și prima, breaking news. Să-l anunțe cineva pe Ciprian Floroiu că Virgil, băiatul ăla care tunde, este campion mondial la feeder. Da, cred că... Aici apar tot felul, cum să zic, odată cu apariția cluburilor, se formează găști, se formează rivalități și e normal să fie așa. Da, cumva... Dar, cum să zic, între noi, când ne cunoaștem, ne știm, ne respectăm, avem probleme unul cu altul, nu ni le spunem, avem probleme unul cu altul, nu vorbim, dar respectul există. Așa există. Adică eu nu am nicio problemă cu Ciprian Floroiu, ne strângem mâna de fiecare dată când ne întâlnim. Știu că asta mi-a zis și el, dar erau foarte insistente și au mai fost câteva, dar nu le-am notat chiar pe toate. Astea două mi s-au părut și puțin mai amuzante și de asta am ales. Da, practic pentru mine anul ăsta a fost al treilea an de competiție și al doilea, să zic, mai puternic. Anul trecut a fost unul foarte bun, am câștigat undeva la vreo 17 sau 18 podiumuri. Și anul ăsta cred că am trecut de vreo 25 de podiumuri și cumva și campion mondial. Și asta ce vreau să zic cumva. Aici se datorează. De ce am zis cumva? Pentru că mare parte e meritul colegilor mei, adică s-a văzut experiența lor. Eu sunt mai începător, ei au experiență foarte mare. Da, un începător care a ajuns acolo, adică... Și eu să știi că am trecut prin aceeași ipostază a ta, acum cumva mă văd pe mine, la fel începător eram și eu pentru prima dată la campionatul național, l-am câștigat, am ajuns la mondial, am luat locul 3 mondial. Da, așa e. Adică... Ce mă bucur foarte mult e faptul că când am fost băgat în teren în ambele manșe, am reușit să fac un rezultat bun, adică am făcut un rezultat bun și nu mi-aș fi iertat un eșec. Asta mă bucur mult că am reușit să fac un rezultat bun. Însă ce m-a ajutat foarte mult, experiența lor. Când l-am văzut și pe Lucian Fiad, el nu este cu noi acum aici, deoarece dacă sunteți curioși de ce nu e Lucian aici, a spus din cauza distanței, nu a reușit să ajungă la acest podcast, a făcut live-ul lui ieri unde a discutat, că să nu credeți că nu l-am chemat noi sau ceva de genul. Nu. Da, experiența... Nu, chiar am vorbit atunci cu Andrei și am zis, vorbește cu băieții. Locul în podcast este limitat doar de 4 persoane și haideți să vă mai zic ceva. Poate că puteam să aleg o locație unde să facem un podcast frumos, elegant și eram toți, dar deja era mult mai greu să comunici cu mai mult de 4 din ceea ce observ eu. Da. Andrei ne-a întrebat pe toți și cumva Lucian nu a reușit să ajungă. Problema a fost foarte simplu. L-am întrebat pe Lucian, a zis, băi, nu pot să vin, nu vin.
Topi certa cu camera de filmat și rețelele sociale, ca să îmi exprim așa, și am rămas noi patru. Dacă nu puteam noi patru, apelam la Remus, care a fost alături de noi, la Radu și ne strângeam. Da, ziceam că m-a ajutat foarte mult și experiența lui Fiat, ce am văzut la el după experiența lui Andrei de la Iberian, unde a reușit să câștige concursul. Am văzut multe chestii interesante și la el și a fost o organizare extraordinară, adică am văzut multe chestii, cum n-am văzut niciodată, cum ne-am unit toți ca echipă, cum am pus totul pe hârtie, strategie, adică m-am simțit extraordinar de pregătit. După zile de antrenament m-am simțit extraordinar de pregătit, m-am simțit că pot să lupt la orice nivel și de asta am zis că cumva campion mondial, pentru că în primul rând e meritul lor, că e experiența lor foarte mare, m-a ajutat să... Ei, uite că până la urmă devotamentul fiecăruia, adunate toate, au dat rezultatul ăsta, care România este, nu că explodează, e într-un extaz total, cel puțin pe piața de carp fishing, e o nebunie totală. Pe unde mă uit, pe toate grupurile, că vă dați seama, fac parte din foarte multe grupuri, văd postări cu mondiali. Mai mult la feeder și am văzut și pentru băieții de la Street Fishing. Da. Băieți care tot la fel aurul mondial. Felicitări băieți, după un al treilea, după un loc 3 mondial. Anul trecut au fost la mine în studio, locul 3 mondial, acum iată aurul mondial. Ceea ce nu ne dă decât încrederea că mergem spre bine. Exact. Așa e, da, și gândiți-vă că am fost acolo și am vorbit și cu oameni din staff-ul Italiei și din alte țări și ei investesc extraordinar de mult în pescuit. Mi-au spus sume colosale când am auzit de 200.000 de euro, 400.000 wow. de euro. Au școli de pescuit, iau copii mici și învață tot felul de lucruri, de mici copii. Adică wow. mi s-a părut și gândiți-mă că am mers noi care nu ne știa nimeni acolo. Pescuit cu scăunelul pe râu. Da, am mers acolo noi care nu ne știa nimeni și... Nu ne-au luat în serios. Cred că de Andrei le-a fost frică puțin că a câștigat. Bine, Iberian. Andrei deja acum era, avea așa, era da. Cumva o imagine a lotului României. Da. Pentru că, uite, chiar te felicit a doua oară, Andrei, pe tine pentru rezultatul obținut la Iberian Master. Și chiar o să vreau să ne și povestești un pic ce înseamnă Iberian Master. De ce toată lumea a făcut așa o nebunie totală de locul 1 la Iberian Master? Păi hai să vă prezint așa. A fost un concurs privat. Prima ediție de Freestyle Method, până acum se ține de coșuleți și de staționar. S-a început din acest an cu Iberian Master Freestyle Method, chiar cu o lună înainte de campionatul mondial. De ce a fost așa mare frenezie? Păi odată acolo a fost prezent tot lotul Angliei, au fost prezenți 3 membri ale echipei Ungariei, plus încă vreo 3 pescari din Ungaria, au fost din Franța, au fost din Germania. Practic a fost un concurs internațional la care a participat lumea și toți l-au văzut ca un antrenament, ca un preview al campionatului mondial. Da? Bun, hai să zic așa, într-adevăr, inclusiv eu am fost copleșit de ce mi se întâmpla acolo, să mă oprească pescarii, să-mi strângă lumea, să, nu știu, să-mi ceară șapcă, să-mi ceară tricou, să-mi dau autografe. La festivitatea de premieră, un spaniol m-a dezbrăcat să-i dau tricou, mi-a dat tricou lui. Să mă duc la câștigătorul de sector din prima manșă a mondialului și să-l felicit, felicitări pentru rezultate, pescuit extraordinar, da, să-i strâng mâna. Dacă și îmi omul, un pic să fac o paranteză aici. Da, nu un pic, și omul zice, îți strâng mâna, dar îmi dai șapca cu autograf. Și nu mi s-a mai întâmplat așa, datorită faptului că am câștigat concursul la detașat, practic am intrat în istorie, îmi spune organizatorii că n-a mai câștigat nimeni cu 3-1, este concurs de 3 manșe și... Păi, m-a ținut minte, nu? Ce e normal, mă, și când te ține minte prin bătaia pe care o dai, e și mai bine, da. Că nu te uite toată viața. Da. Știi că vreau sunt două vorbe. Să fac o paranteză aici, ce ar trebui să vadă și oamenii din competițiile noastre. Deci când am fost cu Andrei acolo și după ce a câștigat concursul, frate, un mod extraordinar cum sunt oamenii din
din afara României. Deci toți veneau, zici că era un idol pentru ei. Veneau, îl luau în brațe, îl pupau. La noi mulți pleacă de la festivitatea de premiere. După au plecat, gata, că am câștigat 2-3 concursuri, oamenii deja se uitau urât de la mine, nu știu. Da, iar a venit ăsta. De unde a venit ăsta, mă, să ne bată? Iar a venit ăsta, nu mai are clienți la tuns. Erau discuții pe grupuri. Ai tuns pe baltă. Și ce am văzut acolo la oameni din afară, frate. Păi dați că am văzut că ai tuns și la campionatul mondial. Deci se bucurau pentru Andrei în mod extraordinar. Deci asta ar trebui să învățăm și noi din competiții. E mult mai mult fair play. Da, mergeau, luau în brațe, pupau, se bucurau, zici că ei au câștigat. Vrei să spui că era mult mai respectat acolo, da, de către cei de afară decât ai fost la noi în țară. Deci oamenii aia, practic, când văd o performanță, ea chiar apreciază într-un mod extraordinar. Știu să piardă într-un grup. Aia, da, aia e cel mai bine, adică în momentul în care ajungi să știi să pierzi, înseamnă că ai ajuns la un anumit nivel. Da, nu doar că știu să pierd, dar am zis, toată lumea îl numea campionule, venea campionule, ce faci? Și acum când, după o lună și ceva de la concursul ăla, toată lumea îl ține aminte și după ei, campionule, campionule, luau în brațe. Păi mă, n-are cum. Oamenii aia respectă performanța într-un mod extraordinar. La mine e și acum, după 2 ani de când am câștigat aproape 50 de podiumuri în 2 ani, lumea zice, a, ăsta are noroc la tragere, ăsta nu știu ce, tot felul de chestii. Păi, care românul trebuie să găsească ceva. Am câștigat 50 de podiumuri în 2 ani și am noroc la tragere, știi, sau am așa, încă unii așa mai gândesc. Oamenii își caută scuze în loc să încerce să vadă, bă, omul ăla poate face ceva bine, ăla, să învăț și eu de la el, să iau și eu chestii. Nu de la mine, de la poate cei mai experimentați sau poate anumite lucruri și de la mine. Acolo nu, oamenii chiar apreciază mult performanța și respectă mult. Pescarul care are un rezultat bun, îl respectă și... Asta probabil pentru că o văd ca și un sport, ceea ce ar trebui să-l vadă toată lumea și toți cei, uite, care ne urmăresc acum și le mulțumesc frumos că suntem într-un număr destul de mare aici, în această seară, cu toții prezenți și ar trebui să-l vadă ca un sport. Da. Nici de cum ca o relaxare, pentru că în momentul în care te apuci de pescuitul competițional, fie el de orice direcție, că e feeder, că e rubeziană, că e crab clasic, că e plantat, e un sport. Și asta... Știi unde se mai face diferența? Și îți spun eu unde e problema. Fiind și organizator de concursuri multe și mari și importante, primul lucru care mă întreabă probabil 30% din concurenți, mai experimentați, mai neexperimentați, ca să zic așa, mă întreabă cât e premiul. Da. Aș vrea... M-așteptam să aud altceva de la voi din direcția asta de feeder. Nu. Aș vrea... Am citit doar la clasic. Nu. Și mai sunt... mai este un trend. Nu mergem la naționale că nu sunt premii. Știi? Ba, asta e dureroasă. Băi, oamenilor acelea le doresc un singur lucru. Odată să ajungă și ei la mondiale, să vină festivitatea de deschidere sau, Doamne ajută, de închidere, băi, și să auzi imnul. Da. Corect. Eu de câte ori m-am uitat la filmulețul ăla cu voi până am meditat... Ce te face pielea de găină. Până am meditat short-ul ăla, mi se făcea pielea de găină. Exact. De fiecare dată de câte ori m-am uitat la... Exact, deci sentimentul ăla nu costă cât toate miile de euro, cât ar fi orice concurs. Ai dat toate cupele, să cânti o dată imnul. Da, pe cuvânt, mi-aș mai da 30 de cupe, numai ca să mai iau un loc 3 la mondial. Da. Da, corect, știu ce spui. Și atunci aici e o problemă. De aici apare... problema pescarului care își dorește performanță la nivel internațional și își dorește efectiv performanță, pescuit și asta, și mai apar pescarii, să le zicem așa, vânătorii de premii. Vânătorii de premii. Da. Da. Și aici apare diferența. Tot timpul cu acei pescari, hai să zicem așa, ăia nu sunt cei mai fair play pe pistă și în concurs. Fiindcă sunt dispus să facă aproape orice, orice să câștige ca doar să câștige premiu. Exact. Să câștige premiu. Mai exista la un moment dat o problemă în România. Bă, îl borbandesc pe vecinul să nu mai prindă. Și la noi. Păi da, dar stai un pic. Da. Eu îl borbandesc pe Bogdan să nu mai prindă, dar cu condiția ca să prind eu. Că atunci ce fac? Îl borbandesc pe Bogdan să nu mai prindă, dar nu mai prind nici eu. Care e logică? Am o grămadă de competiții la rubeziană, la feeder clasic, la metod, nu în campionat. Eu am participat în campionatul privat pentru calificării prima oară anul ăsta.
și n-am reușit să mă calific după eșecul meu de la Nucetu. Dar la un concurs privat, e pentru prima oară din 2008 până anul trecut, când m-a bombardat și pe mine cineva în partea dreaptă, jumătate de oră. Nu exagerez. Deci omul ăla nu mai putea să respire cât o lăsă. Trăgea aer în piept și dădea de nou. Rupea montura, făcea montura, zic, bă, mai ai? Uite. Bun, tot nu am făcut, am făcut cred că un 2 sector sau un 3, dar na, ideea e că el n-a prins nimic, dar și eu dat o gălea de 15 litri. Apropo de asta, avem un video primit de la Virgil, l-am notat eu acolo, Virgil Nădire. Vreau să-mi spuneți exact ce se întâmpla acolo, chiar primul este. Primul de sus, Virgil Nădire. Vreau să-mi spuneți exact ce făceați în videoclipul ăsta. Haideți să vă explic. Picioare, da. Deci ce face Virgil exact. Acum... E și Virgil și mai e un coleg. Exact. Da. Era un antrenament. Practic noi aveam un vad în distanța aia ce vedeți voi de 7 metri. Și nădeam cu porumb de conservă. Nădeam la picioare. Așa spuneam noi. Vadul de la picioare. Aha. Care... Vadul de la picioare ne-a cam adus titlul de campion mondial. Pe locurile... Nu o să vreau să intrăm în detalii, pentru că în detaliile desfășurării campionatului mondial intrăm după pauza publicitară. Ok. Deci, practic, ne-am nădit în strategia acestui mondial. Noi am pescuit cam pe 4 vaduri. Da? Și atunci am avut vad pe care nu am nădit, vad pe care am nădit puțin, vad pe care am nădit mai puțin, vad pe care am nădit agresiv. Olin, da. Ok, foarte bun. Uite că am deschis și subiectul și ne-am apropiat și de pauza publicitară. Până atunci vreau să îi citesc mesajul lui Relu Popa, membru timp de 16 luni cu abonament de crap la Cârligul lui Gagiu și este și operatorul meu de deplasări. Salutări tuturor! Efectiv mă uit la o masă plină de campioni. Doresc să vă felicit pe această cale și tot respectul. Costin Vârdoi, bun venit la crap! Mulțumesc frumos, Costin, de abonarea la canalul meu și am să te rog să-mi dai toate detaliile necesare pentru a te adăuga și în grupul de WhatsApp Familia Online Cârligului Gagiu pe pagina de Facebook. Nume, prenume, nickname și numărul de telefon. Alexandru Ștefan, Miți Stângă. Presiunea atmosferică a fost constantă în toate manșele? Vântul v-a influențat? Cu ce gramaje ați pescuit la coșulețe? Ce lungime și putere de aruncare ați avut lansetele, vârfurile, câți oz? Foarte multe întrebări din partea lui Alexandru Ștefan, pentru care o să vă răspundă băieții imediat după scurta pauză publicitară. Am cheltuit pensia pe rechizitele nepoților. Nu îmi pare rău. Numai că mi-aș lua și eu o mulinetă nouă. Dacă aș putea să iau acum și să plătesc mai încolo. Acum se poate. Din TBI Bank ai 4 rate fără dobândă la cumpărături până într-o 1000 de lei și până la 60 de rate cu dobândă fixă la cumpărături de peste 1000 de lei. Exact ce-mi trebuia. Dă-mi o mulinetă. Sau nu, mai vine două. Ați făcut accident? Apelați-ne imediat și trimiteți-ne locația. În cel mai scurt timp, un inspector independent se va deplasa pentru a vă ajuta să faceți constatarea amiabilă și să fotografieze avariile existente. Bumcar Service deține contracte cu toate societățile de asigurare, iar inspectorul independent este autorizat să evalueze dauna, indiferent cine a emis polița RCA sau casco. Noutatea constă în faptul că acest birou mobil vă pune la dispoziție la locul accidentului toate operațiunile necesare, eliminând obligația de programare și deplasare pentru întocmirea dosarului de daună. Dacă mașina dumneavoastră nu se mai poate deplasa, vă chemăm pe loc o platformă. Aceasta poate aduce un autoturism de schimb cu care veți pleca imediat mai departe. Mașina dumneavoastră va fi transportată pe platformă la service pentru a intra cât mai rapid în lucru.
Toate aceste costuri vor fi decontate de asigurarea RCA a vinovatului, fără să suportați nicio cheltuială în plus dacă mașina vă este reparată la Boom Car Service. De 16 ani, pe piața de profil din România, Abara este printre primele companii care a ambalat legume și fructe proaspete. Liniile moderne de ambalare și depozitul de 2500 de metri pătrați fac din această companie una dintre cele mai competitive pe piața de legume și fructe. Asigurând cele mai bune prețuri și cu distribuție rapidă pe întreg teritoriul țării, făcută cu o flotă de camioane proprie, compania Abara vine în casele voastre zilnic cu cele mai proaspete produse. Sloganul companiei Fructe de 5 stele a fost extins și la pescuit, acolo unde Abara Carptim a ajuns de asemenea o echipă de 5 stele. Abara sprijină pescuitul românesc, profesioniști în comerțul cu fructe, campion pe malul lacului. Abara, o echipă de 5 stele. Bună seara și bine v-am regăsit. Iată că pauza publicitară a fost rapidă, așa cum știam că vă doriți cu toții să fim cât mai repede alături de voi cu informațiile din desfășurarea campionatului mondial din Spania. Păi ce să zic, Andrei, să trecem la muncă atunci, nu? Da, mergem mai departe. Să nu ne răcim, ca să zic așa. Trecem la următorul nivel și anume. Uite, dacă vrei putem să luăm din întrebările lui Alexandru Ștefan, dar am să vă rog pe voi cel puțin. Hai să începem, uite, începem cu Dan. Începem okay. cu Dan din ceea ce înseamnă standul pe care tu te-ai pregătit și ai și activat. Păi în pregătire n-am fost cel mai strălucit, recunosc și asta, da, pentru că eu nu am mai avut contact cu pista. În lot au fost trei oameni care au avut și rezultate pe pistă, cum e Andrei. Da? Cam multe rezultate, domnul Andrei. Lucian Fiat, care au avut minim 5 competiții pe locații, pe ambele locații, și de la Iola și de la Portaleni. Au mai fost Virgil, care a fost alături de Andrei. Practic, au văzut ce s-a întâmplat. Și am fost încă doi în lot, eu și Topi, care am mai scârțit un pic în antrenamente. Cam asta a fost problema cu antrenamentul. Dar în ultima zi de antrenament m-am descurcat. Am avut un stand bun, mi-au dat 5 crapi și 8 carași pe Fortaleni, unde era cât o echipă întreagă.
Crapii, ce greutate? I-am pescuit din malul de vis-a-vis. Primii doi i-am ratat. Voi nu-i cântăriți. Undeva la 3 kg. Uh-huh. Două jumate, trei, cam două și ceva pe fortale. Au fost puțin mai mici decât periola. Mamă, cred că era o diferență totală în momentul în care străgea un crap ca înțepătură și după aia un pește mai mic. Peștii sunt sălbatici, nu au voie prin regulament să populeze, sunt doar crap sălbatici. Trăsăturile erau super violente, mai ales că pescuiam preponderent cu momeală vie, cu vierme colat și se știe că la vierme colat peștii mari răpesc. Dacă nu erai atent din trăsătură, era parcat instant. Dacă o secundă n-ai pus mâna pe băț și pescuiai în malul de vis-a-vis, peștele era pa, era dus. Cam asta a fost cu antrenamentul. În ultima zi, da, într-adevăr, chiar am prins 8 carași și 3 crapi am scos, încă 2 am parcat. Primii 2 am parcat, următorii, asta e foarte important, pentru că următorii am reușit să-i scot, m-am reglat și asta mi-a dat încredere în mine, faptul că nu am mai ratat nimic. De ce se parcau? Ce aveai în apă? Pescuiam foarte aproape de malul de vis-a-vis, uh-huh. Erau structuri, acolo plecau mai repede. Dacă te lipiai, avea plecare mai rapidă, dar riscul era să-l pierzi peștele. Dacă te dezlipeai un pic de mal, aveai talia mai bună, dar timpul de așteptare un pic mai mare și era un pic mai safe. Uh-huh. Pentru că ori mai aveai timp să reacționezi, să pui mâna pe băț, să-l tragi și să, da. Detalii care au făcut diferența, practic. Au făcut diferența, da. Antrenamentele le-am făcut pe ambele piste, 2 zile pe Riola, 2 zile pe Fortaleni. Cum zicea și Andrei, am pescuit 4 vaduri, am ales malul de vis-a-vis, baza pragului din malul de vis-a-vis. O distanță neutră, care a fost foarte importantă, asta a fost ideea lui Lucian Fiat și trebuie să recunoaștem, a fost foarte bună și am mai pescuit la picioare, în scurt, 7 metri, 5 metri, mm-hmm. depinde de situație, că aveam bolovan, practic era un metru peste limita bolovanilor de la picioare. Ce adâncime aveai tu acolo? Depinde de pistă și depinde de stand. Am avut de la 2 metri până la 6-7 metri. Wow. Am avut adâncimi foarte mari pe anumite sectoare, pe anumite standuri. Și totuși mânca peștele pe fund. Mânca peștele pe fund, dar unde era în cea mai mare era dificil. Trăsăturile veneau mult mai târziu, era prezentarea părea mai greu. Nu era ca la apa adâncă de 2-3 metri, acolo am considerat noi că e ideală și am căutat apa cu adâncime specifică pentru plecări. Asta a fost o concluzie care am tras-o în antrenamente și a fost foarte bun. Am și un video, cred că tu erai acolo, nu? Cu minciogul? Ajungem și la partea aia. Da, hai să începem cu manșele mele, că sunt foarte importante. În prima manșă am tras B21 a fost pe pista de la Riola. Și ca să fac o paranteză, am avut un vecin cu care m-am mai întâlnit la un campionat mondial, e vorba de ungur, de Novak, Ianoș. Fiecare pescar mare are un dar, are ceva la care excelează. Și Novak l-am văzut că excelează în pescuitul de la picioare. Eu îl țin minte, la prima ediție de campionat mondial, în manșa a doua, pe sectorul C, în Ungaria la Mazonca, l-am avut în stânga mea. Și țin minte că la un moment dat am luat avans față de el pescuind liniile din distanță și la un moment dat a început să-și facă vad la picioare, Novak. Nădea cu porumb și pescuia cu o nadă, și acum îl țin minte, o nadă albă, supraumectată, o făcea pastă. Nădirea o făcea din coșuleț. Din coșuleț sau din arunca pe sumână, praștie? Arunca pe sumână, nu avem voie praște, folosim doar feeder-ul cu coșulețul. Okay. El nădea cu porumb și pescuia cu o nadă fleșcăită, așa era, făcea normare și pescuia exact pe pat. În momentul când pescuia pe patul de porumb, prindea plătică micuță. În momentul în care îl vedeam că se mută cu montura în stânga sau în dreapta patului, lua crepușor. Și nu l-am ignorat prima dată și zic, ce mă bastu cu crăpușorul de ăștia, că palmă n-ai nicio șansă, știi? Și l-am lăsat și la un moment dat m-a ajuns din urmă, frecvența avea din ce în ce mai bună pentru că n-am reacționat la timp. Și na, ce era de făcut, m-am uitat la mine, aveam noroc, aveam mult porumb, 2 litri de porumb acolo pe linie cu el, în limită cu el, pa, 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 cațăranul, l-am oprit, într-o jumătate de oră nu mai avem nimic, dar nimic, a adunat o stac în spate, știu că era dome, erau toți, 7 unguri, erau toți, se uitau că nu mai prinde nimic. Eu m-am dus pe liniile mele în față, m-am urmărit pe linii, o jumătate de oră ne-am tot păcălit unul pe altul, pe urmă am revenit, unde l-am nădit mult, practic mi-a venit crapii mie, știi? L-am bătut cu, din scurt, cu armele lui. L-am bătut cu armele lui, nu știu că l-am putut, un patru sector acolo, a fost ok, ne-a bătut capul de sector,
eram mulți pe sector și n-am avut ce să fac, n-am avut cum să câștig acolo, dar am fost mulțumit. E, asta a fost paranteza. Da, da. Ca să vezi, istoria se repetă, după 2 ani de zile mă întâlnesc cu același Novac, în stânga mea, tot așa, amândoi o zonă bunicică, ne bătea capul și antecapul de sector, era în altă pistă, parcă era în alt film, oriunde aruncau, orice direcție, oricuce momeală, ei prindeau capul și antecapul, lângă podul de la Riola, n-aveai ce să te bascui, din punctul meu de vedere. Lucii mi-a devenit că se poate, te poți să te bascui, dar na, probabil da. Că nu a fost cine trebuie acolo. Pentru că, da, aveau mult pește în zona respectivă, în ziua în care am pescuit eu. Standul meu, un stand frumos, am avut un plaur pe apă, niște crengi plutitoare, frumos, oprite, parcate în ceva de deci nu se plimbau. Staționau la mine în stand și asta zic, bă, e super ok. În dreapta lor, o zonă minunată, știam că s-au prins în antrenament acolo, românii noștri din echipa B au prins în zona respectivă, pe standul respectiv și zic, da, gata, Dane, ești fericit, ești zeu aici. Și m-a pus sondez, arunc în dreapta plaurului, pac, să încerc să recuperez fire, ce, pac, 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 plumbul jos. Ok, zic, o întâmplare, încep mai în dreapta, pac, mai în dreapta, la fel, fire, pac, negru m-am făcut. N-am avut ce face, am renunțat la malul de vis-a-vis, că nu aveam nervi să pescuiesc și să-mi fac un tur toată mașa și am pescuit la baza plaurului, da? Era plaurul format din crengi și am pescuit exact lipit la buza crengilor. Acolo a fost primul vad, pe urmă am avut unul mai retras, zona safe, și vadul de la picioare. I-am nădit vadul de la picioare, nu l-am făcut înspre niciun vecin ca să nu poată fi atacat, în cazul în care mi-intră să mă pot proteja de ei, să nu mă poată opri, să nu mă poată, vorba lui Micuț, o bombarda. A fost ok, începe manșa, din capăt. Nici mai avea rost să mă uit în dreapta că făceam cu capul, prindeau pește la fiecare lanseu. Am zis ok, ignor pe ei și hai să-mi văd eu de restul sectorului. Corect. Prind 2 pești de la plaur, de la baza plaurului, a fost totul bine. Cred că în 2 ore aveam, în 3 ore, 3 ore aveam 2 pești. Ungurul din stânga n-avea nimic. Zic, na, e bine. Dar dacă vecinul n-are nimic? Zic, eu sunt ok. La un moment dat, ce-mi vine o idee, hai să pescuiesc, că trebuia alternate lanseurile. Nu puteam repeta două, trei lanseuri în același loc, pentru că peștii erau puțini, în momentul în țepării se speriau, se împrășteau și stăteai degeaba. În continuare s-a păstrat regula fără telefoane? Da. Deci fără telefoane. Fără smartwatch. Fără smartwatch, informațiile primeai doar de la capitan. Bun, eu am luat decizia să pescuiesc lateral de plaur, zis și făcut, un pic vânt lateral, n-am fost atent, pac, am agățat plaurul. Când să trag firul foarte puternic, am mutat plaurul, bătut vântul în el și mi s-a dus tot pe coc. Mai erau 2 ore. Mi-am stricat vadul, ce ai făcut, dănuțule. Norocul, ca să nu zic ghinionul, norocul că vecinul din stânga, ungurul, de care vorbeam, Novac, prinde la picioare. Și zic, na, a prins unul, nu-i nimic. Eu încercam eu pe zona aia mediană care mi-a mai rămas safe. Și am zis, a, nu vin la picioare, că e o întâmplare. Mai dă o dată, mai vin, pleacă, zic, 2 pești. Opa. Mamă, bun. Vin și eu. Inițial m-am lipit de vadul lui, că el a făcut înspre mine. Și mi-am zis, bă, nu-i corect, nu-i ok. De ce să împărțim noi pești acolo? Am și eu vadul meu, hai să-l arunc la mine. În 4 minute a venit Buc, era de față. 4 minute era când am stat pe trăsătură, cred că încă în 2 minute mai durat. În 6 minute mi-a plecat din scurt un crab de vreo 3 kg jumate, așa? Am stat către 4 kg. Am stat în drip cu el 6 minute. Ce aer ai prins, cred, în momentul ăla. Da, 6 minute am stat cu el în drill. A fost un timp destul de lung, dar nu am vrut să ratez niciun pește. Asta mi-am propus, să finalizez toate drillurile, pentru că orice pește era important pentru echipă. Și da, am stat 6 minute în drill, am scos, tot a fost în regulă, minunat. O mai prins ungurul, deci câți aveai? Avea 2 când am venit eu. Aveați număr de pește egal la sfârșit de la vechi? La final, nu da. Avea un pește peste. El avea 2 pești prinși din scurt, eu aveam unul prins din scurt și 2 din larg. Și el nădea foarte agresiv, adică la fiecare pește, lua coșul, 2 coșuri numai cu porumb, un coș avea vierme colat și cu porumb amestecat și cu ceva capac de nadă. La al treilea coș stătea și pe trăsătură, că și-a legat și cârlig. Practic avea un coș de nădit cu care nu mă nădea, un coș de nădit cu care avea și cârlig. Și pe urmă, dacă nu-i pleca, intra cu un coșuleț micuț, micuț, micuț și cu, din ce am înțeles, pescuia cu un popa la cârlig.
primul pește eu l-am prins pe vierme colat în scurt. Pe urmă am avut probleme cu obleții, pentru că pistele au fost pline de obleți, mai mulți la Fortaleni decât la Riola, dar și la Riola am avut obleți, am avut trăsături mărunte de oblete, veneau la viermele colat, viermele de la cârlig. Uh-huh. Noi am pescuit cu vierme la cârlig mai mult. El se puncta, dar nu te ajuta. Se puncta, dar nu merita să stai pentru 10 grame când aveai pești de tale acolo, da? Și trebuia să scap de el. O mai prins ungurul, încă 3 pești. O avut în total 5. Încă 3 pești și eu aveam, la un moment dat m-o depășit cu 2 pești. Și eu am rămas cu 3 și el avea 5. Și zic, mamă, ce mă fac? Am apucat să nădesc tot așa agresiv, dar nu l-am atacat, că am zis că de bun simț acum m-am mai educat și eu un pic. Și trebuie să fiu ce sportiv. Nu l-am bombat. Dacă eram cu 2 ani, nu-l iertam, nu mai prindea nimic, dar am zis, hai totuși că e a doua oară când ne întâlnim și suntem sportivi și îmi văd de pescuitul meu. În spatele lor erau băieții din echipa Ungaria, râdeau, aveau o parte când au văzut cu 5 pești din scurt, deja se vedeau câștigători de sector, era ok. L-am trimis pe Remu să vadă cu ce dau la cârlig, mi-a spus că e o popănică, zic ok, n-am popănică, dar înțep o babă de porumb, am înțepat o babă de porumb, m-am aruncat-o pe sumână, în minut 46 de secunde, buf, crap, m-am uitat la unguri, deja nu mai zâmbeau, a fost ok, tot erau bine, erau în față, fac deal-ul, scot peștele, totul bine, mersi, iau încă o babă de porumb, o arunc tot așa pe sumână, pum, bățu, 10 secunde, buf, pleacă, deja le-a picat față. Ma. Cred că și-a adus aminte de fine Novak, de acum 2 ani. Da. Era ok. Am avut același număr de pești, dar din păcate talia lui a fost mai bună. El a prins toți peștii de la picioare. Din 5 pești a avut 18 kg. Eu din 5 pești am avut 15 kg. Foarte bun, foarte bun cântar, o medie de peste 3 kg. 15 kg și 3 oricum, ceea ce a fost bine că ai fost acolo, ai fost... M-am reglat după el, el și asta e foarte important pentru că ce s-a întâmplat în prima manșă are un rol decisiv pentru manșa a doua. O să ajungem și la manșa a doua. Da, practic am făcut un 4 sector, m-a bătut capul ante capul, a fost din altă baltă, nu aveam nicio șansă să mă bat cu ei. Adică practic tu de aici ți-ai scos cel mai bun rezultat. Era în dreapta lui undeva la 4 oameni care erau înspre pod de unde se termina. 4 oameni trebuiau să mă violeze, să mă bată. Erau capete de piste, n-aveau cum să nu prindă ce dau. Numai așa că ratau sau nu pescuiau cum ar trebui, dar locul ăla e extraordinar. Da, l-am exploatat bine până la urmă, am făcut un 4 sector, deci m-a bătut vecinul de stand la egalitate de pește. Vecinul din stânga, Novak, e 1-1, acum ținem scorul, pe când și capul și antecapul, atâta am văzut de pe tot sectorul de 13 ani. Restul am scos maxim. Asta a fost prima manșă, s-a încheiat. Mergem cu prima manșă la fiecare, după care trecem la cea de-a doua. Bun. Virgil, prima manșă pentru tine, primul antrenament, al doilea și manșa, nu? Da, au fost 4 zile de antrenament, în primul antrenament am făcut lampă. Foarte entuziasmat am fost după o lampă. Lampă, pentru cei care se uită la noi și nu știu ce este, este rezultatul de 0 pești. Da, exact. Adică luminam frumos. Eram din 5, 3 am fost lampă. Mulțumesc frumos! Doar Andrei cu Lucia au reușit să prindă pești. După, în următoarele 3 zile de antrenament m-am reglat, am prins bine. În a doua zi de antrenament parcă am fost cap, nu? În a doua zi de antrenament colegii au hotărât să mă pună cap de sector, tocmai ca să pot să prind încredere, să-mi dau drumul la mână, cum să zic, așa e și la frizerie, să-ți dai drumul la mână, tunzi mai mult. Eu am început să tund. Mai poți? Cap. Da, am început să tund mai mulți crape. În a doua zi de antrenament am prins mulți, nu știu, am avut 11 crap și restul pe care. Ce înseamnă ochiul de capitan? Da. Nu puteam la sfârșit. Da, și așa a fost. Când ești cap de baltă, acolo gândiți-vă că ce înseamnă cap. Să fii ultimul și în dreapta era vei sute de metri, nu mai era nimeni. Kilometri. Veneau pe pista, nu deau de tine. A fost un box. Acolo doar tu să greșești, atât. Nici așa. Sau nici așa nu poate. Se poate. Când a doua manșă am bătut capul din interior. Da, dar ca idee. N-am făcut omul ce trebuie. O zi înainte pe boxa unde urma noi să fim, când a pescuit Virgil, a fost un italian. Echipa lor a avut 22 de pești prinși la sfârșitul zilei, adică marți ei au prins și au pescuit pe boxa Italia.
noi miercuri, da, miercuri, am avut numai el 18 pești. Da, plus colegii, am avut mulți pești. Era mai bine ca ei, da. Da, în fine, după am început să prind încredere, a fost, mi-a prins foarte bine că m-au pus cap pentru că am dat în pești. Și după am ajuns la al treilea antrenament unde ne-am antrenat la Riola, la fel am prins foarte bine, am avut 5 crab. După, în ultimul antrenament, iar am prins bine, adică am mers bine decât în prima zi lampă, după în toate antrenamentele am prins bine pește, am prins încredere și am ajuns în prima manșă, am aflat că am tras în sectorul D și practic în sectorul D, în capătul sectorului, era standul 25, adică ultimul, ce ziceam, că era capul și antecapul. Și vroiam ori să trag cap sau antecap, că eu trag bine, așa se zice prin România, dar nu știu de data asta, și să trag cap sau antecap, dar nu am tras nici cap, nici antecap, și mai exista cealaltă variantă, să trag în interior, adică de la D1 la D13, ca să nu mă bat cu capul, să fiu cumva în mijlocul pistei. Și îmi doream ori trag să nu mă bat cu capul și antecap, ori trag cap și antecap. Și am tras de 16, fix cum nu mi-am dorit. Adică am tras foarte prost și eu și Andrei, că și el a tras de 14, pentru că mă băteam cu capul și cu antecapul și eu eram în partea opusă, adică spre interior. Și cu cât veneai încoace, adică mult mai greu. Da, cu cât veneai încoace era din ce în ce mai greu, că practic peștii veneau de acolo, din dreapta. Da, da. Și am tras de 16, m-am supărat un pic, nu mi-a convenit. Da, am intrat. Era normal, adică o reacție normală. Da, am intrat în stand, am sondat acolo foarte bine standul și a început manșa. În dreapta aveam un tip din echipa Germaniei și aruncă ăla direct la prima aruncare, la 2 minute, îl văd că aruncă în jumătate. Noi am început în mal, aruncă în jumătate, la 2 minute îi pleacă și scoate un crab. Zic, mamă, ce are ăsta, mă omoară ăsta acum. Bine, până la final cu ăla a rămas, adică n-am mai prins altceva. Și m-am dat în vorbă cu el și mi-a spus că s-au antrenat ei fix pe standurile alea și au prins 2 pești, toată echipa pe standurile alea. Și au avut 2 lămpi și 2 dintre ei au prins câte un pește, ceva de genul. Și am zis, mamă, ce fac? Și eu mai lansez, îmi pleacă primul crab, îl scot. Nu vreți să știți cum a fost primul meu drill la campionatul mondial. În mal, da. Am avut 7 prezentări în mal și 3 am scăpat, 4 am scos. În mal era chiar lipit? Adică mergeai cât, da, se putea de... Da, mergeam cât se putea de lipit de mal, da. Și nu vreți să știți cum a fost primul drill de la mondial pentru mine. Dar ne dorim! Primul meu mondial, primul meu drill în campionatul mondial. Deci când mi-a plecat lanset, am pus mâna pe ea, tremura, tot corpul tremura. Eram, mamă, nu mai puteam de emoții. M-am ridicat de pe scaun, am luat minciogul, păream ca un începător. Erau numai... A fost, mamă, a fost plin de emoții. Și când am băgat crapul în minciog, am cucerit lumea, așa nu știu. Am stins lampa, acum pe spate. Am fost foarte fericit, da. După am aruncat iar, mi-a mai plecat un crap, după am scăpat 2 crapi, supărat. Am mai luat 2 carași. Care crezi că era motivul? De ce ai scăpat? Se parcau, deci ca să înțelegi. Acolo pe pista aia e ca și cum ar fi un canal din Dunăre. Am observat ceva, dar avem o poză acolo care e. Practic a fost un râu sălbatic, cu pești sălbatici, Balta Mondial, un canal din Dunăre. Și în malul opus era stuf. Trăiește majoritatea standurilor. Și ca să puteți să înțelegeți mai exact, era stuf. Și era stuf și stuful ținea încă 3, 4, 5 metri și practic peștii aveau tunele pe sub stuf și intrau pe sub mal direct, din trăsătură se pleca lanseta și intrau sub mal. Și pe lângă asta... Dacă se poate da un zoom pe fotografie, o să vadă malul de vis-a-vis? Da, nu se poate. Okay. Și asta este chiar ultimele boxe din D. Da, asta este pe Portalenii. Aici am pescuit, pe Portalenii, stuful. Da. Tipul din poză e băiatul din echipa Germaniei, cred, era în dreapta. Și pe lângă faptul că intră pe sumal ca au tunele, mai sunt și bolovani mari în apă, tot felul de pietre, tot felul de crengi, agățături, adică de asta se parchează peștii. Imediat sunt jmecheri, mai ales pești de talie mare, cum au simțit că s-au înțepat, direct se bagă după piatră, acolo sub prag. Corect, da. Da, și se ascund și de asta se scapă mulți pești. La finalul primei manșe am reușit să fac un rezultat foarte bun. Din punctul meu de vedere, m-am bucurat extraordinar de mult. Am bătut tot. În stânga mea, 2 pescari
unul lampă în stânga mea și celălalt avea un cara sau doi. Și în dreapta mea am bătut toți câți au fost acolo, 9 inși și unul după altul, pe toți stânga-dreapta i-am bătut. M-au bătut doar capul și antecapul. Care era lupta directă, adică da, cum era, de acolo te așteptai. Au avut cantități mari, da, 30 de prin ce crezi că ai făcut o diferență aici cu vecinii stânga-dreapta? A făcut diferența strategia pe care am făcut-o toată echipa, mințile luminate din echipă, experiența băieților, toți, profesionalismul capitanului care a știut și ne-a luat, ne-a unit, ne-a ascultat pe fiecare în parte, experiența noastră ca și pescare, am știut să punem totul cap la cap, am scos tot ce nu era ok și am avut o strategie care s-a dovedit a fi câștigătoare, asta a făcut diferența. Pe lângă asta, ce am făcut fiecare, am lansat foarte precis, aveam o găurică mică de maxim jumătate de metru și de acolo le-am pus pe toate perfect, de acolo mi-au plecat toate cele 7 trăsături. Și, da, și înseamnă precizia și, da, și încrederea esențială, până la urmă. Precizia, da. Da. Bogdan, pe tine te las ultimul, mergem la Andrei. Da, eu în prima manșă am avut un stand A11, bineînțeles, prost. Da. Hai să o luăm altfel, acolo s-a... Fiecare grilă, prima zi să trag grile la sorți, pentru fiecare. Pe o grilă sunt două standuri bune, două standuri rele, de început. Standul tras de mine era unul din standurile proaste de pe grilă. Toți ne-am dorit să fim înspre capul de sector sau în subsectorul interior care nu are cap de sector. La mine A1 a fost cap de sector, eu am fost A11 din 13. Mai aveam doi în dreapta. Iară foarte în interior. Bun. Supărat, nevoie mare. Zic, hai că... Stai că ai pornit și cu... Stai așa. Înainte că Dan... Cred că am eu o poză stand cu rezervă. Ia să vedem că nu mai mi-aduc aminte. Nu, no, alea... Cred că eu cu topii sunt. Da. Din manșa a doua. Duminică. Da, ăsta sunt eu cu topii din manșa a doua. Știu că te văzusem pe tine, dar... știi, și am ținut minte. Da, A11 unde a pescuit Dan în ziua de antrenament. Am pescuit eu, Dan a fost în ziua de antrenament și am prins un caras. Și a prins un caras toată ziua. Rău. Bun, dar când am plecat, nu știam care e standul. Stai, ne înțelegem, am plecat de la tragerea la sud, nu știam care e standul. Eu fiind la Iberian Master. Cine a tras? La voi cum se trage? Individual fiecare? Nu, deci în primul... Sau se trage grilă? Organizatorul la organizare grilă. Să cere permisiunea să tragă cineva, ca să nu se facă de bandadă, să vină toată lumea. Deci să cere permisiunea să tragă cineva pentru fiecare echipă. Și se extrage. Și în momentul când ți-o extras, efectiv ai grila care o ai. Și se repartizează A-ul, B-ul, C-ul, D-ul. A doua zi se extrage tot de o persoană, iarăși se... Hotărăște să extragă o persoană pentru fiecare membru în parte. Ok, lasă-te detaliez cu tine după ce termină Andrei. Și zicem, hai să mergem, știind că sunt, după cum ați putut vedea în poze, plante lipite de mal. Noi avem acolo cu drill, exact. Care la pozele cu drill. Noi le-am denumit pune-le salată. Pe rând. Noi le-am denumit salată. Zic, bă, hai că măcar dacă sunt în interior, să fiu pe... Nu este asta. Ba da, aici ești tu la salată. Da, asta eu dinainte. Dinainte și zic că bă, măcar să am salată. Că dau la salată, peștii stăteau lipiți sub buruienile alea și era bine. Păi și ajungem acolo și prima oră ne dăm, asta e în boxa în care ne-am antrenat. Zic că orice să nu fie standul lui Dan, că nu a fost Dan al lui Topi, că nu a fost bun. Bă, bun, ajungem exact standul lui Dan. Mamă. Ne uităm, salată, nu-i salată. Salata e la vechi. Exact în limita standului meu. Aveam efectiv așa un perete, uite cum ai tu acolo, perete, așa, de pământ, zic, bă, nu e bine. Nu prea aveai de ce să te legi. S-a apucat Bogdan acum, cu toată experiența mea, m-a văzut pierdut, deci, hai bă, nu dispera, fă, hai că facem bine, hai, m-a tot încurajat. Pe lângă asta era șapa mică acolo. Da. Și zic, hai, că intrăm, ce spune, nu plecăm acasă. Intru în stand, ne aranjăm,
lansez undeva aproape de mal, știam unde, pe o porțiune unde nu trebuie să dam, pescuia Dan acolo, nu a prins nimica, plus că erau agățături, n-avea rost să insistăm. Am plecat pe altă zonă a standului, apă foarte mică, lipită. Mică, 4-5 metri de la mal. Lipită de mal, mică. Ai avut primul pește. Da. Mi-am făcut cele 4 vaduri stabilite și lansez în apa aia mică, lipit de mal. Băi, și-mi trage la prima sau a doua. Speriat, nu-mi venea să cred. Dau contră în gol. Și scot, și scot, și scot, și scot. Iasă pelet feeder-ul deasupra și ceva maro așa în spate. Zic, fii atent că am luat crean. Când scot afară, Regina bățul, dorete. Băi, zic, hai că am scăpat de lampă. Primul pas e făcut că știam că o să fie lămpe sector. Și aruncă la uite, uite atât era, de două ori o monedă de 50 de bani. Îl arunc în joselnic, e bun. Mai insist acolo în mal, băi, și odată bățul cobric, dau contrear în gol. Când scot, încă o regină, mai mare. Atâta era, de două ori cât ai lăptat. Progresai. Progresam. Bun, într-un final ne-am dat seama, n-are rost să pescuim malul. Acolo, știam da. Că pe pista de la Riola... Italia e mare. Italia e mare și dăm... vadul, un vad intermediar de acolo, de pe mijlocul râului, ne-a dat succes de fiecare dată. Am dat, mi-a tras. Primul pește, nici nu mai știu, primul pește l-am scos sau l-am scos. Primul pește l-am scos. Bucurie mare, foarte mare. Bucurie mare, de pe standul ăla am prins de vreo 3 kg. Tocmai ce am primit acum în... scuze, tocmai ce am primit acum știrea, încă un sport în care România tocmai a devenit campioană mondială, unul dintre sportivi e foarte cunoscut în țara noastră și urmărit pe rețelele sociale peste 1,2 milioane de oameni. Pro Sportul a dat în direct exact și emisiunea noastră acum. Foarte bine, mulțumim. Deci chiar acum suntem și la ProSport. Da, super. Acum am primit link-ul. Scot, descot crapul 3 kg, fericit, zic hai că e bine. Insist pe alte linii, știam că este foarte greu să prind 2 pești consecutiv de pe aceeași linie. N-am avut succes, m-am întors pe acea linie, pe acel vad. Am luat hotărârea că trebuie să stau mai mult pe trăsătură, nu am ce face, știam că așa am prins și în antrenament. Regele reginelor. Da. Păi știi ce-i ciudat? Este un român acolo, Robi, a venit neajutat și zic, bă, am prins două regina bălții. Zice, ce să alea? Păi zic, sorete din noi, nu știu cum le zice. Biban, noi le zicem, biban, soare, regina bălții. Zice, băi, eu pescuiesc că e de 6-7 ani, n-am prins niciodată. Zic, las că am prins eu două, direct. Și revin pe vad, hotărât să stau mult pe trăsătură, așa am prins în toate zilele de antrenament, în momentele în care eram în dificultate, stăteam undeva la 20-22 de minute pe trăsătură. Un timp mare, rău, putere să poți să stai atâta de mult pe mult trăsătură. Că mai mult psihic îți trebuie decât exact. Orice altceva. Să ai încredere. Să ai încredere. Da. Să știi că ai dat-o bine, să știi că ai lovit clipsul, să știi că ai făcut tot ce trebuie și să știi că montura ta a ajuns în perfectă stare pe fundul apei, gata să iei peștele. Mi-a mai plecat un pește, băi, m-a rupt. Deci m-a rupt, m-a executat pe un forfac de 0.20 cu cârlig de 14, montură cu care... N-am avut nicio problemă la Iberia în Master o săptămână cât am stat acolo, n-am avut nicio problemă în antrenament și uite în concurs în prima manșă când e mai important mă rupe pe aceeași montură. Zic, asta e, n-am ce face, scot, insist iară pe vadul acela după câteva lanseuri tot așa pe așteptare mai lungă, mai îmi pleacă un pește și de această dată mă parchează în bolovan. Practic locul meu unde am sondat eu acolo am găsit niște bolovan, m-am dus peste ei, unde am găsit o zonă curată. Păi și de obicei peștii plecau în larg, plecau în partea opusă și ieșeau din agățătură, plecau în zona safe. Ăsta m-a parcat, m-a băgat direct în bolovan, l-am pierdut. Al doilea pește, unul juvelnic, doi scăpați. Bă, incredibil, nu se poate. Pe final de manșă iau hotărârea să vin în vadul de la picioare.
lansez la picioare, nu durează mult, jumătate din undiță, mi se scufundă în apă de cum trage peștele, dau contra, băi, mă rupe și ăsta, zic, bă, nu se poate, deja e prea de tot. Bă, și m-au văzut vecinii că am prins din mal. Practic s-au apucat. 1, 2, 3, 4 oameni în drill, una într-una, au început lumea să prindă la picioare, practic le-am dat tonul la toți, le-am arătat unde-s peștii și zic, uite, de că ăștia-i scot, eu l-am scăpat. Mai insist încă o dată pe zona din mijlocul lacului, când să scot odată montura afară, iar agăț în bolovan, în crengi, nici nu știu ce a fost pe acolo, am rupt montura și zic către topii care era cu mine, zic, frate, eu stau pe vadul scurt, nu mă mai duc acolo și vedem ce-o fi. Până la final mai îmi intră un crap, îl scot cu greu și ăla mă parchează, dar reușesc să-l scot din bolovan și termin manșa cu doi crapi prinși, două regine. Dar le se punctau? Adică, pe bune. Deci orice se punctau. Da, afară de anghilă. Da, hai să ne înțelegem, alea dau împreună. Erau 20 de grade. Erau pe 10. N-aveau. Bă, omule, una era atât, am. Ia te cu câtă dezamăgire vorbește și are aur mondial la gât. Eu eram cu el în sector și eram dus, de fapt, când a început concursul, când am tot sunat, eram în stânga lui dus undeva la 3 persoane. Și întorc capul, îl văd în drill. Nu există. Da. După aia văd că mulinează și vine pe deasupra pe ceva, am prins o reginuță, face că termine. Păi și s-a făcut ăsta de un râs isteric, de ăla cu poftă râde de mine, se uitau toți pescarii concentrați pe bețe, se uitau cum râdem amândoi, ca doi idioti. Uite, vorba cu Iva, nu pleca cântarul cu ele. Nu, la cântărire zice... Bine, doamne, ferește să vină mai doar cu ale. Vă să fiți să-mi faci poză cu alea două reginuțe. Tu vezi să nu le uiți în juvelnic, zic. Da, și într-un final mai scot pe al doilea crab și cu doi crab prinși, două regine, fac locul 7 pe sector, rău, dar... Deci cam jumătate, nu? Da, noi calculasem că dacă, noi calculasem că de pe locul ăla dacă fac 6-7 e bine. Dezamăgirea mai mare a fost că dacă din cei 3 crapi scăpați scoteam unul afară, făceam 3 sectori. Aici a fost dezamăgirea. Uite că cineva, dacă stau bine să mă gândesc că a fost bine, poate că și vecinii au văzut și s-au mutat și ei din salată. Da, dar i-au prins. Mai bine rămâneam în salată. Da, mă, dar uite că au prins cât să nu vă încurce pe voi pentru, până la rezultatul final. Ce-a fost să se întâmple, s-a întâmplat și s-a terminat totul bine, știi? Acum zâmbim, dar atunci nu prea a fost amuzant. Da. Știi? Vuc, că am observat că așa ți se spune de majoritatea celor care ne urmăresc în această seară. Spune-mi primele emoții, practic, după antrenament, după aia primele după prima manșă și ce gândeau băieții, ce informații aveau nevoie, ce vroiau de la tine, practic, să le spui. Primele emoții după, adică în timpul antrenamentului pentru mine, a fost să aleg persoana care va sta rezervă. Fiind capitan, cumva îți asumi această responsabilitate și trebuie să iei o decizie până la urmă pentru binele echipei. Până la urmă, să zic, mi-a fost mai ușor, pentru că vineri am putut să văd totuși cine ar trebui să stea în prima zi rezervă. În timpul concursului, cele mai mari emoții cred că le-am trăit cu Micuțul, care a scăpat, stăteam, nu puteam să stau, mergeam de la fiecare să văd care, cum, ce problemă aveam, eram informat de oamenii din spate lor, transmiteam oamenilor din spate care le transmitea lor și țineam o perfectă legătură între ei. Micuțul știam și mi-era frică de rezultatele care se pot face prost în sector la Micuțul și la Virgil. Mai ales când auzeam că și au scăpat, ce s-a întâmplat, eu rupt, o ratat, per general echipa noastră în prima zi pot să zic că am ratat destul de mulți pești, indiferent că s-au descățat, că au fost parcați, am ratat destul de mulți pești. Surprins încă plăcut am fost faptul că după la finalul acestei competiții am văzut că suntem pe locul 2
atunci pot să vă spun că mie mi-au crescut emoțiile mult mai mari decât lor, pentru că mă gândeam un pic mai departe. Eu când am pornit de acasă și împreună cu ei, cred că le-am spus, nu mai știu dacă le-am spus, dar eu cel puțin am pornit cumva cu ideea să venim cel puțin cu un titlu de acolo, indiferent de care, că e 1, că e 2, că e 3. Îmi doream foarte mult să obținem acest rezultat, aveam încredere în ei și potențial simțeam că se poate face treaba asta. E, în momentul când am văzut că suntem pe locul 2 la general, mă uitam la tabelul ăla, frate, suntem pe locul 2, zic, nu există, mă uitam o Lituania, nu, nici nu luasem în calcul Lituania pe locul 1, avea 11 puncte, da? Da, 11 puncte. Mă uitam, zic, nu există, mă uitam celelalte sub noi, aveau 18, aveau 19, 20, 21, noi 16, zic, bă, suntem foarte aproape, zic, e grav, dacă nu facem ceva bine, zic, a doua zi, să nu cumva s-o dăm de gan. Ok, vreți să vă povestesc a doua zi? Da. Tragerea la sorți dimineață. Deci n-are rost. Mă duc la tragerea la sorți dimineață, știam că se va trage pentru fiecare parte, s-a hotărât cineva de la polonez, a tras o doamnă. Pentru sectorul A, trage A11. Nu pot să... Același standard al micuț. Același standard al micuț. Același standard. B. B20. Standul de lângă mine, standul ungurului. Pozit înainte 21. Nu pot să prind nici pasta, zic, iar aia din dreapta, iar ne stresează, ăsta la altă în stânga, iar ne stresează, salata din dreapta de pe 11, 12, iar ne stresează, zic, nu e bine. Ceu. 5. În loc de C3 care au fost luci sâmbătă, C5, două mai încolo, m-am uitat pe tabelul ăla ce cantitate s-o prind, zic, frate, de capul meu, nu, iar nu e bine. Teu, zic, mă, măcar aici, zic, să prindem și noi câtă capătă loc. Da, am prins, dar în capătul ăsta, la altă în interior, de 14. Pot să cred, am plecat, pot să mult, le-am trimis mesaj, a fost să-i vezi pe ăștia, ma, să agită de câtă lumea. Da, când am văzut, am zis că e cea mai proastă grile ever și a fost... Nimic bun am da, avut, da, niciun stand. A fost ceva bun. Da, să știi că după ce s-a terminat toată treaba asta, pot să vă spun că noi am avut mare noroc între standurile astea. Am pescuit aceleași standuri. De ce am tras? Pentru că am avut experiență, gândește-te, A11 am avut om care a pescuit de 3 ori pe acele standuri. În antrenament secheri, micuțul în prima manșă, tu ultima manșă. Deci, știam tot. Era ok. D20, Lucian Fiat, lângă el, a văzut tot ce se întâmplă, în malul de vis-a-vis, știam ce sunt, știam unde sunt agățături, știam distanțele unde trebuie să pescuie, știam când intră pește în mal. Ok. La Dan, ne-a zis Luci, zice, bă, vezi că în dreapta, eu l-am văzut și eu pe la toată ziua pescuia undeva în jumătate distanțe, nu știam de ce pescuiește, na, ok, fiecare să abordează strategia care o vrea el. El de fapt pescuia în trei sferturi ăla pentru că malul de vis-a-vis era un copac care era atârnat cu crengile pe apă și toată lumea la antrenamente și cred că în alte zile o agățat acolo și toate firele au prin apă și era acolo o perdea de fire. Dar n-are rost să vă povestesc, negru a fost că spun de lăsat și până o găsit pe acolo unde să pescuiască, într-un final ne-am descurcat. După aia la micuțul, în D14, mă sună micuțul dimineața înainte să împar nada pe la voi, zice, bă, poți să vii până aici. Da, uite, mai am la Dan de lăsat, nu știu ce, și vin. Mă, nu era dat 8, nu era ora 8 să intre în standul. Zic, bă, uite, tu vezi ce lemnele astea de vis-a-vis. Au niște copaci așa frumoși și safari din apă. Perfect. Deci, lipit, structuri în apă, la 2 metri sau la 4 metri are trase, erau iarăși niște butuci în apă. Un gard, ce era acolo? Erau ceva copaci de mult timp, care nu mai erau cu crengi, erau uscați, dar erau în apă, efectiv. Îți dai seama la crap că te gândeai că da, da, corect. Bă, zice el către mine, mă, pot să mă pun aici în stand? Bă, zic, la ședință s-a discutat în felul următor. Cât aparține boxa ta, adică standul tău, de la linia asta până la linia asta, poți să te pui unde vrei tu, ce... ca să ai un pescuit cât mai ce mult. Ce dimensiune avea standul? Dimensiunile regulamentului erau minim 12 cm, doamne ferește, 12 metri, între 12 și 15 metri. Uh-huh. Standul Andrei era cumva într-un... așa, într-un rotund, după într-o curbă, și era puțin mai mare de 15 metri, pentru că era un copac pe care trebuia să-l ocolească, că nu putea lumea să se pună în copacul ăla. Uh-huh. Și erau două bucăți de beton, în ședință ni s-a sugerat, e bine și indicat să vă puneți pe acel beton, pentru că sunteți mai sus, e ok, puteți să stați bine cu scaunul, nu știu ce, dar dacă dumneavoastră doriți să vă puneți oriunde în altă parte în standul dumneavoastră, stand? este ok. Zic, câte micuțul, vă zic,
poți să te pui, dacă vei, dar zic, iau un băț, du-te sondează-te, să nu te instalezi la napota și după aia să te chinui, să te muți, cuiază. Du-te, da. Vezi, am mai stat 15 minute cu el, bă, zice, e perfect, tot ok, pune-te acolo. O oră. Deci aveai voie să sondezi înainte de a se da startul oficial? Nu. Îți dă voie să intri în interior, da. Și a zis să nu-și instaleze scaunul până nu sondează, ca să okay. nu se mute după aia cu toate șantramalele alea. Ok, după toată treaba asta, o oră cred că a fost subiect de discuție, Andrei, că de ce s-a mutat, a venit echipa Angliei, mai nu știu care arbitri, mai nu știu care. Bun. Până la urmă, psihic mă bucur că nu l-au deranjat și nu l-au afectat, eu da voie, a fost ok și a făcut viața acolo. Deci tu practic erai regulamentat. Per total pot să vă zic că nu a fost atât de rea tragerea la sorți din ultima zi pe cât ne-am imaginat-o noi. Și ce pot să vă mai zic, per total am făcut în prima zi 16 puncte și de pe aproape aceleași standuri de rele. Puțin mai rele, da. Vecine. Da? Am făcut 13. Deci a fost maxim de bine fie, din ce se pute. Da, noi teoretic cu mințele noastre care le-am putut în momentul respectiv, eram negri, dar eu mă bucur că a fost așa pentru că am fost motivați, adică vreau un stand bun, prin pește, știi, vin pește la mine, n-am nicio treabă. Dar așa când ești focusat și când ești acolo, e mai bine. Corect. Da, în am revenit la tine. Manșa a doua. Manșa a doua, da. Deci așa e bun. Peripețiile și toate cele. Nu uit ce cinci ăla. Nu uit. Mamă, când am ajuns în stand și am văzut, toată lumea avea stuf, eu aveam Dita mai cu pacul și prima ta de zi, Doamne, ce crape am aici. Știi ce zicea toată lumea din spate? Că e cel mai bun stand. Păi la fel am zis și eu când am văzut. Și când mă duc la Dan, trei plumbi am lăsat acolo, nu pot pescui, acolo pot pescui. Mai au gaură acolo, acolo pot pescui. Da, dar nu e bună. Ma. Deci să mă spune, ajung în fața standului, mă uitam așa la el cum arată, zic, ăsta-i Carădești, cu copaci, greu de băgat, cu crengi lăsate pe apă, trebuia lansat în viteză, razan cu apa, să nu aghezi crengile, să nu faci aia, zic, perfect, las că aici e bine, numai bine îmi las dropul mai scurt, să pot să mă descurc cu lanseurile, primul lucru ca să nu deranjez peștii, zic, prima dată îmi pun modularul și sondez repede, ca peștii să aibă timp să se liniștească până fac restul echipamentului și tot așa. Mm-hmm. Și arunc frumos pe sub creangă, găsesc o gaură acolo în dreapta, perfectă, gaura care era evident că era. În dreapta copacului, un perete de stuf, o creangă și era așa ca un V, puteai să o bagi acolo 3-4 metri adâncime. Părea perfect. Am dat-o perfect. Era tot cumva în malul de vizavi, da, era creanga, era copac în stânga și peretele de stuf în dreapta. Peretele de stuf nu mergea paralel cu malul, vedea cumva așa înspre mine. Și avea și copac în stânga și cumva făceau așa umbră, un cont de umbră între copac și peretele de stuf. Acolo era perfect. Acolo am băgat-o exact acolo, în inimă, lipită cum trebuie. Trag un metru, perfect, după un metru. Ce? Băi, ok, fir. Trag un pic, se întinde, pa, ok, las, l-am agățat, îl scot, mai trag o jumătate de metru, alt fir, pac, pac, bun, să rupe plumbul de sondare, zic, nu se poate. Mai încerc încă o dată cu al doilea plumb, tot acolo, pac, pac, l-agăț și pe ăsta, dar scot. Bine, cumva te așteptai să fie acolo ceva să găsești în zona aia, mai ales că... Nu mă așteptam să fie fire, sincer, nu m-am așteptat. Mă așteptam să nu găsesc poate un fund bun, un substrat bun. Mm-hmm. Că tu îl vezi de afară. Da, corect, da. Dar tu nu știi ce e acolo până nu sondezi. Fiecare gaură trebuia sondată. Și ce-a făcut peștele acolo? Că practic... Trebuia fiecare gaură din stand, mai ales pe portalenii, trebuia sondată, pentru că pe portalenii peștii majoritar au venit din peretele de stuf. Izolat s-au mai prins și pe liniile intermediare, dar tu trebuia să-ți găsești o gaură pescuibilă la portalenii, pentru că s-ar putea 2-3 să nu-ți dea pește și a 4 să-ți dea pește. Și trebuia să cauți fiecare gaură. Și să acolo ce și nu vezi asta micurată, da. Pe fund, asta, chiar dacă e lipită de stuf, una s-ar putea să aibă 2 metri sau jumătate de metru apa și una să aibă 4 metri. E diferea fiecare gaură, diferea ca substrat și automat ca și adâncime. Și nouă ne trebuia anumită adâncime pentru talie, pentru tot. Și pentru prezentări rapide, cu cât era apa mai mică, cu atât plecau mai repede peștii, talia era mai mică, talia peștilor era mai mică, cu cât era apa mai adâncă, trebuia să stea mai mult pe trăsătură, deja se schimbau toate. Știai timpul de plecare la fiecare adâncime, la fiecare, totul era calculat. Ei, la mine n-am avut nimic. Gaura aia care mi s-a părut mie perfectă, de fapt nu mai fost perfectă că vă spun de fire, și am început, ok, nu merge în dreapta, hai să mă duc în stânga. Mă duc în stânga, trag la fel fire. Am mai pierdut al doilea punct de sondare.
Deci primul plumb l-am pierdut la primul lanseu, al doilea plumb nu l-am pierdut, dar am agățat firele, am reușit să-l scot, am lansat în stânga, l-am lansat în stânga. Mama lui, îți dai seama că eram cu două bețe acolo. Da, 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 da. Că nu mi-am desfăcut toate bețele, prima dată mi-am desfăcut un băț să sondez, am tot legat plumbi. Da, tot legat plumb, tot am măsurat, noroc. O jumătate de oră, nu m-am ridicat, nu mi-am făcut echipamentul până nu m-am convins cei cu standul. Ok, mă duc și mai în stânga unde i-am arătat și la VUC. Singurul loc unde era bine, era în stânga de tot, la limite cu vecinul, dar eram vulnerabil pentru că vecinul era în stânga mea, peștii, și standul C1 era standul capătul de baltă, era capul de baltă, capul și antecapul. Peștii veneau din stânga. Cumva clar. Trebuia să fugi un... Eu nu puteam să mă duc să pescuiesc limită cu C4, eu fiind pe C5, pentru că el dacă își împrunta metodul lungă, bine mă închidea. Exact, era logic. Exact, zis, bă, exact. E bun, dar nu-i bun. Da. E bun, dar nu-i bun. Și atunci mai trebuia să caut o variantă. Ok, m-am dus în dreapta de tot. În dreapta de tot mai eram o intrare frumos. Era greu de o introdus acolo. Frumos, am introdus, am lansat perfect substratul. Tot o creangă, tot o de asta. După ce o scăpat de creangă, am dat de mâl. Zic, bă, aici nu fac. Nu-ți plăcea. Și dintr-o dată mă uitam la Dita mai standul cât arăta de frumos. Un copac extraordinar și jos era dezastru. Jos era dezastru. Și zic, bă, dar mă rugam, de ce n-am eu perete de stuf ca toată lumea? De ce mi-o trebuie mie copacul ăsta? De ce l-am tras aici? Zic, bun, ok, nu mai nimic, e perfect. Hai să caut în fața crengilor. Să lansez în fața copacului, în fața crengilor. Și zic, mă, măcar aici. Lansez un pic și acolo, pac. Nu mi-am dat seama, am tras așa un metru, am văzut că e bun, zic ok, am o zonă curată în fața copacului. Nici măcar nu mi-am dat seama că îs acolo fire, că nu le-am găsit. Adică n-am tras suficient de mult, că dacă mai trăgeam un metru, mai dar copacul fire. Era deasupra apei, cumva? O să fie undeva, dacă avem o fotografie cu C5 cu standul meu. N-am notat pe standuri, am pus cu drill. Da, cu drill. Imaginile. O să fie da. Un video undeva pe C5. Aici, nu, ia 11. Aici ia 11, nu-s eu. A 11, de 14, tot. A 21, 21. Doar pastele. Da, e ok. O să... Aici e Virgil, nu? Da. Cu un care. E pe a 11. Ideea e că... Nu. Dar avem video ăla, nu? Exact, avem video și o să se vadă acolo la video. Ambele drill-uri. Acum mai spoiler că da, da, pune video. Ok, hai să punem video cu tine. Cu standul meu. Nu e ăsta. Ăsta e la Lucidia. Nu, cu mincioc rupt. Așa l-am denumit eu. Mincioc de mufa. Uitați copacul din față. Și în dreapta lui vedeți o gaură. Poți să pui stop un pic pe video? Da, pune un stop acolo. Uite, încă un pic să hai să fie un zoom. Mai lasă un pic. Mai lasă un pic. Încă un pic. Hop. În dreapta copacului s-a văzut o gaură unde mai dai un pic drum. Mai dă un pic înapoi. Un pic înapoi, foarte puțin. Acolo. Da. Se vede întunecată, da? Da, da, da. Acolo în triunghiul ăla întunecat, da, acolo am lansat prima dată. Pe urmă m-am dus în stânga la ultima creangă. Sub creangă aia, acolo, nu chiar acolo. Acolo am încercat, exact unde e acum mouse-ul. Și acolo am avut fire. Pe urmă m-am dus în stânga de tot, unde era limita de stand, acolo unde e mouse-ul acum. Deci acolo era curat, dar eram vulnerabil pentru că era limita cu C4. Și ultima dată am venit în fața crengilor, chiar în centrul copacului. În fața crengilor, în centrul copacului, acolo în fața crengilor, un pic mai încoace, mai către noi, mai jos pe apă. Așa, acolo la 2 metri în fața copacului. Poți să dai drumul și să vedem și video, să și ascultăm un pic. Eu zic să lăsăm un pic pe pauză până ajungem la primul drill, da, să vă povestesc cu sondatul și cu tot. Ok. Lasă-l pe pauză. Ok. Deci, practic, ăsta mi-a fost standul, cât părea de frumos și cât era de... eu sunt singurul stand cu copac, mamă ce le fac la ăștia, practic n-am avut nimic. Am crezut că nebunesc. Deci a venit VUC și zic, n-am bun acolo, am lăsat deja 3 plumbi, am lăsat, nu mai știam, vorbeam singur. Pur și simplu, te cred, da. Pur și simplu zic, bă, e ok, am făcut 2. Suntem la 2 la general și acum eu am tras standul ăsta prost. Zic, ce naiba fac? Ce soluție am? Și am zis, ok, nu am malul, nu am și ce să fac? Îmi nădesc zona intermediară și îmi nădesc picioarele. Și eu mai rămas varianta care am zis la VUC, mă duc în stânga tare la mila vecinului, dacă nu mă închide vecinul. Ola, da? 3 variante. Una acolo, care pe una care, în fața că copacului. Nu mai aveai ce să mai faci. Păi n-avem. Una acolo, una în fața copacului, o zonă intermediară și picioare. Tot 4 variante am avut, dar nu a fost ce trebuie. Pentru că acum începem. Unde pescuiesc? În mal.
pescuiesc în mal, nicio prezentare. Cumva nici nu puteam să-mi tind vârful, pentru că era o pantă descendentă. Dacă încercam să-mi tind mai tare, mi se îndrepta vântul, vârful la pină. Da. Dar zic, bă, nu fac treabă de acolo, mai ales că nu stă, nu e ok. Dacă am căutat baza pragului de jos, deja la 4 metri de mal, nu mai era ce trebuie. Și mai avea rost să pescuie zona aia. Am căutat, nu era bine nici jos, nu era nici cum. Am zis, mă, nu, aici nu e bine. Aici nu e ok. O trecut, cât o trecut? 2 ore jumate, în care am alternat malul de vis-a-vis, fața copacului și zona intermediară. Deja era cartografia făcută la stand. Zona intermediară și am pescuit inclusiv zona de picioare. Pentru că eu, dacă n-am avut altă variantă, am zis, mă duc olim pe zona de picioare, am dat 7 coșuri pline de porumb la picioare pe sumână, în 5 metri jumate, 6 metri. Aveam peretele de bolovan, nu era departe, era aproape de mine. Și am zis, mă duc 1 metru jumate peste limita bolovanilor, e suficient, că acolo e zona fierbinte pe unde trec rapid. Am nădit 7 coșuri de porumb mai am dat acolo. Un coș am dat pe zona intermediară, dar am ales un coșuleț mai mic. Și am zis, am o zonă nădită agresiv la picioare, am o zonă cu un pic de porumb, în care dacă treci un crap acolo, vede un pic de culoare galbenă, se oprește și acolo să pescuiesc cu vierme colat. Și mai am baza copacului, că nu aveam unde să mă duc. Când m-am văzut că e praf, ăla praf, ăla praf. Plus că m-am uitat pe sector și nu prindea nimeni. O prins, mi se pare, după o oră erau 2 crapi prinși. Când ai prins tu crapul ăla... Până la crap. Erau 8 lămpi. 8 lămpi erau pe sector până am prins o primul crap. Deci prindea capul din stânga lui, antecapul din stânga. Da, era un alt film. Băiatul ăla din stânga ta care da cu peștele pe lângă Juvelnic. Și mai era în dreapta lui cineva care mai prinsese ceva caraj sau da. Ceva. Și în rest, lămpi, 8 lămpi pe sector, adică nu s-o prins bine deloc. E, vecinul meu are prima plecare la, nu la primul, la al doilea lanseu, un crăpușor așa la 1,5 kg, de emoții, de tot, să-l pune în juvelnic, să-ți bate, îl aruncă pe lângă, știi? Aaaa! Oh. Las că e bine, frate! Aaaa! Oh, alo! Că mai bine nu prindea, că nu se enerva, știi? Zic, ok! Dau și eu din număr, îi zâmbesc așa, zic, da, asta e, frate, dar mă bucuram, să nu mă bucur, mă bucuram, ca un câine am fost. Păi da, normal, adică orice... Da, orice pește în minus la vecini era bine pentru mine, zic, la, e ok, las, da, e gâs. Ce ai făcut, ce rău pare, ce da, partea la să ies. Că ăsta e ok, măcar atâta. Bun, la un moment dat am încercat și patul de la picioare, pentru că n-am avut ce face, că o trebuie să-mi refac liniile, cu plumbii sondați, cu monturi, cu ce am rupt. Era singura zonă safe, unde era să o arunc pe sumână, să desfac frâna și până de timp îmi lega monturile. Da, m-am aruncat de 3-4 ori, nu, nimic. La un moment dat vine Vuc, după 2 ore jumate lampă, nici atâta țac n-am avut. 2 ore jumate. 2 ore jumate și n-am avut atâta lovitură în băț, orice am făcut. Și a zis, bă, nu se poate, mor de ciudă. Și arunc de față cu Vuc, arunc acolo la picioare, arunc bățul și trăsătură de aia rapidă de oblete. Știi, pam, pam, pam. Da, zic oblete. Mai lăs un pic, la un moment dat văd trăsătura, așa încet, bâng, bâng. Mă uit la Vuc, să uite Vuc, ăsta nu a fost oblete, nu a fost oblete. Mai las un pic, nu pleacă. Scot nimic la clip, pac, pac, pac. Da, lecția de la prima manșă, a fost foarte importantă. Porumb de conservă, înțepat în mancărbic, pe sumână, cât o durat? 2 minute. Băi, în 2 minute a făcut bâng, bâng și trag, s-a blocat. Peștele mi-a venit la picioare. Peștele mi-a la picioare, nu mai știam ce, zic, bă, mi-a tras la porumb, dar ce naiba să... Asta e anghilă, blocată. Zic, unde? Ce e aia, nu știu, că anghila și bipanul? Da. Treceau toate alea, cred. Bă, acum ziceam, dacă îmi scapă, ca să nu fie crap, să-mi concert. Ok, bun, era un crap și destul de frumos, o apucat să vină la picioare. Și s-o băgat în pietre, pe lângă pietre m-a avut el ceva crenguțe pe acolo, s-o freca de crenguțele respective, îl simțeam, nu știam cât e de mare, pentru că nu era liber, era agățat. Simțeam că e pește, am văzut că tot e acolo, cum să-ți bătea, tot îl ridicam câte un pic, știi? Nu-l portam ca să nu frec firul, știi? Lăsam să-ți bată, stăteam cu el acolo, s-o mai zbătut un pic, l-am mai ridicat un pic și la un moment dat iese, știi? Și simt că nu mai agață nimic, normal, simțeam drilul de pește și foarte bucuros, foarte ok, zic, mă, acum putem să-i dăm drumul la videoclip. Să vadă și lumea. Scot o lamină de vreo 5 kg. Am înlemnit, îți dai. Avem și tunet pe fund. Nu e asta. Mincio cu coadă ruptă, da? Eu aici scosese deja telefonul ca să-l filmez, că era ieșit afară din agățături. Deci scot un pește de 5 kg la suprafață după 2 ore jumate de lampă
și de emoții și de nerăbdare să-l scot, n-am așteptat să-l obosesc. Am băgat minciocul la el cât încă era în masa apei și l-a avut foc. Nu era nici diluit. Să-l mai lași, că l-am pus pe repeat, să-l mai lași odată pentru cei care n-au fost atenți. Uitați-vă cu atenție la filmuleț. Da, aici deja l-am scos. Practic, i-am dat mincioc înainte să fie obosit, crapul foarte rău, 5 kg crap sălbatic, s-a zbătut foarte tare și mi-a demufat minciocul, mi-a demufat un segment de la mincioc. Deci rămâsese în cârlic, că tu practic capul de mincioc era flotant, practic peștele era în interiorul minciocului, era și în cârlic, doar că na, era cu segmentul de mincioc în apă, știi? Și eu mai aveam un mincioc de rezervă, se și vede că am pus mâna pe el rapid. O să vadă pe altă filmare. Mai aveam un cap de mincioc de rezervă și cu coadă, cu tot montat. Și l-am prins cu al doilea. Practic peștele l-au fost în două mincioace băgat. Când l-am adus și când l-am scos și l-am văzut că e greu și de-abia le ridic, zic, 5 kg, nici n-am îndrăznit, îl pun pe picioare, că tot tremuram, m-am dus în capătul din sus, el asta ies din sector de emoții, m-am dus cu el acolo în braț și zic, să nu mai scap, să nu ăla. Ce zici, să stai cu primești? L-am desfăcut, gândiți-vă că crapul ăla, la momentul respectiv, eram doi sectori. La momentul respectiv, eram doi sectori cu un singur pește. Din lampă, 3 ore eram așa. Ok, până la urmă mai prins stânga, capul ante capul prins în continuare, restul mai ciugulit cu carascut de ceva. Nu știam că stau de bine. Nu eram rău cu singurul crab, că știam că sunt lămb, știam care au prins macaras. Nu știam câți caraș să prindă să-mi bat un crab de 5 kg, că-ți trebuia vreo 7-8 caraș. Și zic, da, are nimeni 7-8 caraș, că știu că da, era sărăcie pe sector. Zic, bă, ok, e bine, dar nu foarte bine. La un moment dat, mai erau vreo 40 de minute, vine Buc la mine. Era super emoționat, știam că e bine, că vedeam că o editat când am întrebat cum suntem, că el a zis, mai bine de unul? Adică, știi ce mi-a zis? Suntem bine, dar nu sigur, tu mai prinde unul. Mai au unul măcar. Mai prinde unul, știi? Și zic, ce naiba să fac? Mai prind unul, că am tot insistat în scurtul ăla, că nu am văzut că acolo odată, ce făceam? Dădeam în scurt, tăteam un pic, mă mânca repede, mă duceam în zona aia intermediară, acolo stăteam iară, abia așteptam să vin în scurt, să-mi plece din scurt. Acum tot dădeam două lanseuri aici, două aici, două aici, două aici. Alternam, lăsam zona să se liniștească, între timp am mai și nădit, deci după ce a plecat crapul ăla, i-am mai băgat încă vreo 5 coșuri, că am obișnuit din prima manșă, zic aici la picioare, all-in. Dar nu mai intra nimic. Ei, mai erau 40 de minute, vine Buc stresat, nu știu ce face Virgil, tu mai prindi un pește, îți mai trebuie ție, mai trebuie lui. Și zic, Buc, fii atent ce fac. Vezi gaura aia ce am văzut-o prima dată și am găsit curat acolo? Iau lanseta tare de barbel, o bag acolo, îmi pun un forfac și un cârlic ca lumea, stau cu mâna pe ea și dacă pune gura, eu îl scot peste fire. Dai, tragi direct. Trag de el și îi scot dinții. Da, asta e, nu mă interesează. Ori eu, ori el. Ori eu, ori el, trebuie să mai prind un pește. Și exact așa am făcut. La primul lanseu care l-am dat acolo, după ce s-o liniștit. Asta doar că aveai încredere absolută că ăla e locul care trebuie să dea pește. Știam că dă pește, dar știam că e foarte, foarte, foarte greu să-l scot. Și dacă pescuiam înainte și forțam zona aia, mă frustram, îmi lupeam linii, nu mai aveam ce să folosesc bătul. Iar tot timpul era greu de pescuit și era mai bine să nu mă bag decât exact la final, când nu mai aveam ce pierde, mai erau jumătate de oră, 40 de minute, practic, mai erau 40 de minute când am riscat. Și am stat așa, am aruncat perfect, am aruncat-o până în fundul găurii, o căzut perfect montura, știam că acolo e curat un metru, după care vin firele. Ai lăsat-o, n-ai mai tras-o nimic. N-am tras-o nimic, am blocat frâna, am tensionat ușor, ușor vârful și am stat cu mâna pe mulinetă, pe mandrină, pe mulinetă și și așa m-am uitat la băț. În secunda în care mișcă vârful, l-am săltat. 6 minute și vreo 14 secunde, țin minte că a fost. 6 minute și-a făcut bățul așa de două ori. 3 metri o sărit peștele de acolo. Am mai mult adrenalină, deci am simțit greutate. Mamă, strigă Buc din spate. Da, eu zic că e caras, l-am scos de acolo, că asta e. Strigă Buc din spate, vezi, Dan, că e crap. Ok, e crăpcean, e micuț, dar prinde-l, scoate-l. Peștele la săracul, nici nu știu ce s-a întâmplat cu el. Imaginează-ți că o stărit acolo din crengile respective. Nici nu mai știu că e apa adâncă. O venit pe la suprafață și mi s-a băgat la picioare, în iarba de la picioare. Mulina venea spre mine, mulina nici nu a putut să stau stânga-dreapta. Era în comă. S-a băgat pe picioare și zic, no, e bun, te-am adus de dincolo ca să te scap în malul ăsta. Și mi-au frumos minciocul, trebuie să mă dau jos de pe modular, că mi s-a dus dreapta, tare, la limită cu vecinul, mă duc peste bețe, caut acolo, vedeam cum se miște iarba, zic, aveam fir de 25 la forfac, cârlic de 10, că na, era în crengi și nu mă așteptam la un crab mai mare, nu la ăla. Am dat de vreo 3-4 ori în gol.
Vuc nu mai putea. Cred că l-auzeam că povestește cu Benzar. Așa stăteam. Și nu mai puteam să uite la mine. Am văzut odată. Doar de emoția aia că... Da, eram cu Benzar în telefon, m-a sunat să vedem cum sunt între ea și el emoții acasă pentru noi. N-am voie să vorbesc de telefon în standul lui și am ieșit afară. Și el mă întreba, Benzar, pe telefon ceva. Eu nu puteam să-i răspund că zic, bă, stai că ăsta e în drill. Nu mai era etenic. L-a luat, făcea. Nu l-a luat. Stai că e în mal, s-a băgat în iarbă. L-a luat, nu l-a luat. Bă, l-a luat, nu, stai mă, nu mă pot uita. Tot așa făcea. L-a luat, nu l-a luat. L-a luat, nu l-a luat. L-a luat, bine mă. Bă, și dracu într-un final, m-am luat, a fost al doilea pește. Deci în 5 ore am avut 2 trăsături, 2 pești. 3 sectori. M-am bătut capul și am de cap. Restul am bătut toată pista. Ce trăit, ce trăit, ce povești 4 frumoase. 4 kg, 4930, tu ai avut 6400, da. 40. Bă. Eu zic că îl băteam cu un crab și pe ăla, dar nu era. Că, nu, pe ăla l-ai bătut tu cu 100 și ceva de grame și te-am bătut, era cu o cantitate mai mare. Ei, m-am bătut capul și am de cap. Ce 1 și ce 2, pe aia n-avem cum să-i bat. Că acolo era o altă bază. Uite ce povești care a făcut-o, au scris o istorie până la urmă, că despre asta vorbim. Încă zicea Vuc la început că Andrei o da cele mai mari palpitații, nu cred. Păi dacă se vede pe filmul ăla. Nu, vorbeam copac, de prima manșă. De prima manșă. Da. Mai este Micioc Rupt, puneți-l cu sonor, să se audă sunetul. Îl au și ei sunetul, dacă noi nu-l avem aici, dar pot să pun sunetul și la noi. Deci dacă, mai pune-l o dată. Dacă vedeți în momentul în care scapă telefonul de emoții, o să-l auziți pe Vuc cum zice. Dați-mi să-mi tare să spune tu. O să-l auziți pe Vuc cum zice. Încet, încet, calm. Nu da să pierde semnalul. Că... Da, nu e... Dar la ei se aude perfect. Ideea este parcă la... Mai este tot video ăsta filmat din spate, care ne-a văzut pe amândoi. Mamă, da, mai tare! Eu eram cu telefonul așa în mână, filmam, că am văzut că e ok. Zic, bă, hai să-i fac un drill, vorba aia, nu, să fie ok. În momentul când am văzut că peștele, adică s-a demufat Mincioc, am zis, zic, n-am mai știut nici că filmez, nici nimic, am luat telefonul în mână, nu știu cum l-am luat, cu șapca, făceam așa din picioare, cu șapca am dat de pământ, că nu există așa ceva. După aia calm, că nu mai știam ce să-i zic, că să nu se agite, făcea perfect, totul a fost perfect. Deci, crapul, mi-era frică că ligile sunt barbless. Imediat poate capul de Mincioc să-i scoate câligul din gură, să agață ceva instant. Dar perfect a fost totul, bățul sus, capul de Mincioc stătea pe apă, l-a tras, l-a luat și l-a băgat. Când s-a întors cu amândouă capurile de Mincioc, a luat-o în spate către digul ăla, pe linia care a avut-o, de nici eu, mi-a venit coada de Mincioc undeva pe-n cap. Da, am dat-o cu coada în cap, da. S-a dus în spate, zic, ho, unde l-o pun jos acolo, pune-l acolo pe alea de Mincioc, rupe, du-te, ai grijă cum mă duci înapoi să nu scap, că numai ce-ți pustese el de ăla. De ăla ca scăpat, de-a de telefon lângă. Dita mai bala o rola, zic, acum să sucește și stare pe lângă, zic, mor. Tot a fost perfect. Ce trebuie? Mama, el era lângă mine și îmi spunea, Dare, calm. Adică tu ții. Stai liniștit cu Vuc. Adică tu ții ce calmitate care nu exista la el. Da. Da, dar se aude pe video. Mamă, deci emoția aia trăită, îți dai seama că o trăia și el, cred că de două ori ca tine. De două ori, da. Că tu deja erai acolo, erai în ea, deja începeai să simți ceea ce faci tu. Iar el nu știa ce face, exact ca la șofer. Când șoferul merge cu viteză și ăla din dreapta pune frână cu piciorul, știi? Bă, oprește-te, ceva de genul ăsta. Dacă nu ai tu controlul și la altul, nu ești așa. Da. Și la fel era corect. Și pescar fiind. Da, dar uite că asta înseamnă trăirea, asta înseamnă devotamentul ăla care, cu care tu îți dorești, omul din spate, omul care are încredere în ceea ce jucătorul face și el susține ceea ce face el că face bine, trăiește la fel de intens cu ceea ce faci tu în stand. Un lucru care... Bă, e demn de un capitan. Bravo, felicitări. Adică... Deci asta, în esență am avut două trăsături în 5 ore. Unu, copy-paste după prima manșă de la picioare. Eu de la picioare am luat 3 crapi în prima manșă, 2 de la baza plaurului. Manșa 2 am avut crapul... Istorie? Crapul care i-a adus medalia, că dacă nu-l aveam, nu eram pe podium. Spun sigur, dacă nu prindeam crapul de la picioare, era pa mondial. Pentru că am avut două trăsături. L-am adus la boabă de porumb, exact. Da, da, mi-am învățat lecția din prima manșă și pentru asta îl apreciez pe Novak încă o dată, că mi-a arătat ce trebuie făcut și
până la urmă faptul că nu l-am bombardat în prima manșă, uite că mi-a adus un crap în manșa a doua care a fost ce trebuie și bucată și mare și tot ce trebuie și l-am scos, totul a fost perfect. A mai venit un bonus încă un crap mic, am mai urcat, mi se pare că am mai bătut cu crapul ăla mic încă unul pe sector. Deci am făcut în loc de 4 puncte, am făcut 3. Da. Cu crapul ăla al doilea scos. Da. Cam asta a fost Virgil, manșa mea. Manșa a doua, standul lui Micuțu. Da, exact, manșa a doua. Standul meu din antrenament și al lui Micuțu din prima manșă. Da. Îl știam. În manșa a doua eram dimineața la masă și așteptam să văd ce stand o să trag. M-am tras bine. De că când l-am văzut Vuc. Da, când am văzut 11, m-am ofticat, mi-a părut rău, dar după asta mai bine și m-am gândit, am zis, bă, Andrei a pescuit pe el, ăsta e un avantaj pentru noi. Corect. Pentru că știam exact, că am discutat, mi-a spus exact de unde au venit trăsăturile, care au fost zonele, deci am zis că o să fie în regulă. Știam că Andrei, dacă mai scotea un pește, făcea 3 sectori de pe standul ăla și am zis, hai că treaba e bună. Am ajuns pe stand, am început să sondez și eu l-am avut în spate în astea două zile de concurs pe Lazia, fratele meu Lazia, te salut dacă ne urmărești acum. El a fost în spatele meu în permanență și sondam, îi spuneam lui, uite, am găsit aici distanța asta, el îmi zice, bă, e bine, Andrei tot în 23 a găsit, am găsit baza pragului, e diferență la un metru, după... Știam că Andrei mi-a spus că în mal e apă mică, am găsit și eu la fel apă mică, m-am dus la limita din stânga, direct în limita din stânga și acolo era mai adâncă, avea vreo 2-3 metri apa. În dreapta era mică, avea un metru. Mamă, maxim. Ce diferență, ce adică panta de... Da. Și zic, mamă, în stânga aici o să fie bine, fac primele 3 aruncări acolo în stânga, nimic. Am zis, gata, nu mai pescuiesc în mal. Și am început să m-a ajutat faptul că a fost Andrei o zi înainte și am știut că el a avut pește în distanțele alea și am zis, dacă el a prins pește acolo și eu trebuie să prind pește acolo și asta mi-a dat încredere să stau pe vaduri și știam și de la el și de la Luci că e de stat și răbdare pe vad. Am stat prima aruncare pe vadul din 23 de metri, era undeva un pic peste jumătate și am stat 20 de minute pe prima aruncare. Nimic, am mai stat încă una la fel de 20 de minute, nimic, malul nimic, după am făcut prima aruncare la picioare, nimic, au trecut vreo 3 ore, eram lampă. Ma. Pa, zic, ce mă fac, îl întrebam pe Lazia în continuu, l-am terorizat cu vorbele. Și în același timp și tu erai în timpul ăsta de 3 ore lampă. 3 ore noi eram lampă, eu și da. Ma. 2 ore 40 de minute. Mă întorceam, uitam la Lazia, zic, Lazia, te-ai supărat? Într-una l-am întrebat, te-ai supărat? Sunt formă de glumă, așa. Și mă gândeam, mă încercau tot felul de gânduri, ziceam, mamă, sper să nu trag eu echipa în jos, să nu dau o lampă de aici și să distrug tot rezultatul. Presiune foarte mare. Dar a fost o zi diferită. Știam că vecinul lui Micuțu din dreapta, cei doi vecini care aveau standuri foarte bune, și capul și... Antecapul au prins bine în manșa lui Micuțu, acum tot sectorul era mort, nimeni nu prea prindea, aveau câte un pește, capul a avut cât de cât 2-3 pești. Antecapul era lampă când era și tu lampă. Da. Din sectorul. Exact. Și mergea mult mai prost, ca idee. Asta cumva îți oferea cât de cât încredere că în ceea ce faci tu faci bine, dar în același timp nu era bine pentru echipă. Exact, doar că alții au început să prindă câte un crap și eu eram lampă, trecuseră 3 ore. Și am stat pe vadurile alea pe care știam că Andrei a prins, am stat 20 de minute, nimic, zic, fai de capul meu, ce fac acum? Și după vreo 3 ore mă întorc iar la picioare, nu pescuia nimeni atunci la picioare și m-am dus acolo. Arunc, fac și la 7 minute îmi pleacă. Ba, când am văzut nu mai puteam de fericire. Mamă, cred că atunci s-au scurs toate emoțiile. Da, și a fost perfect că peștele n-a înțeles nimic din drill-ul ăla, adică l-am înțepat direct aici sus și l-am luat, nu știu, a durat 10 secunde drill-ul. Adică n-am avut niciun stres. Și știam că am un crap, era mic, frate, un kilogram, 100. Nu era bun, dar era mai bine decât până acum. Decât orice, da, da. Era în primii 5. Mult mai bun decât alea două
Da. Da. Cum nu? Reginuțele. Dacă de rău mergea sectorul cu crapul ăla, știam că sunt în primii 5. Am zis, bă, e bine, e bine. Să fac acolo un rezultat bun. Să fiu la jumătate măcar. Și după trece timpul și am vrut să alternez. Am luat lanseta din vadul acela, din 3 sferturi de unde a avut Andrei prezentare și arunc. Și arunc acolo, bang, la 3 minute pleacă. Wow, zic, îl scot. Nici ăla n-a înțeles nimic, direct pe sus a venit, nu știu cum. Amândoi au venit foarte ușor. Mare al doilea. 2 kg, de fapt stai, vreo 2 kg, 200, da. Cam așa. Da, deja tăceam 3 kg din 2 pești. E da, deci în momentul ăla eram 3 sector. Și după n-am mai avut nicio trăsătură, mai era cam o oră din manșă. Am tot variat, am venit la picioare, bă, și aveam line by throw. Stătea vârful așa și dintr-o făcea așa, și îl îndoia. Prima dată am înțepat în gol. Am zis că e neac, a plecat. Mm-hmm. Pa, am înțepat în gol, zic, mamă, poate trebuia să-l mai las. Arunc iar acolo, iar îmi dă așa, pleacă, dar nu agresiv de trăsătură, pleacă, zic că las pe ăsta, nu mai înțep. Și dă drumul și n-am mai dat nimic. Fac și a treia aruncare, iar mi-a dat un line by mai finuț, nimic. Gata, am adus înapoi în distanța aia de unde am prins ultimul pește, am aruncat acolo, la 8 minute, deci ceilalți au fost cu minți. La 8 minute mă uit la lansetă, zboară de pe sub, pun mâna pe ea, mamă. Și când am înțeiat, direct să-și ia fir, i-am dat drumul la prână, s-a dus, l-am tras, am mulat odată, de 2 ori, de 3 ori, era cu minte și zic, mamă, mi-a rupt forfacul, ce s-a întâmplat, că nu... S-a plecat de o piatră, că nu a fost în presiune plecare. Aha. Și s-a dezgățat. Fai, nu mai puteam de supărare. Zic, ce să fac? Am lăsat vadul ăla, i-am dat un pele de porumb și am venit la picioare. Mai fac o aruncare la picioare, nimic. După, n-am mai avut nici line, mai nimic și mai erau 15 minute. Zic, Lazia, ce facem? Și nu știam să rămân la picioare ultima aruncare sau să mă duc acolo. Și m-am dus iar acolo, am zis o las 15 minute până la capăt. Poate mai pleacă o dată, n-am mai plecat, s-a terminat așa, am fost supărat, nervos. Pentru că doi pescari din sector au prins în ultima oră și în ultimele minute. Câte un pește și aia m-au bătut. Uh-huh. M-au bătut pe final. Și la final am făcut 5 puncte, un rezultat bun. Bun. Doar că am fost foarte supărat pentru că la... 200 de grame, făceam 3 sectori. Acum bine, nici nu știi cât o fi avut peștele la scăpat. Nu, ăla, din distanța aia toți erau pești punctabili. Nu știu exact. Cum de-a fost ăla lui care l-a prins de acolo de 2 kg, pentru că 200. Plecau din vadul ăla, din temelier, care le aveam noi. Da, plecau mai mari. Andrei cel puțin, care l-a parcat și ce-o luat de acolo. Ideea e că avea peste 200 de grame. Mie mai trebuiau la 200 de grame, făceam 3 sectori, așa am făcut 5. Deci aia era clar. Da. Și am făcut 5 că m-au bătut în ultimele minute, 2. Și da, cum m-au bătut? Eu am avut 3,470 și altul a avut 3,490 și altul 3,500 și un pic, adică au fost la diferențe foarte mici. Ne spune Alexandru Ștefan, am tensiune 20, câte emoții am doar din ce ne povestesc. Păi dacă mai erai acolo și mai și simțeai astea cum le-a trăit Vuc. Băi, da, adică frumos, știi? Adică acum vorbești despre ele, vorbești la modul de frumusețe. Un pahar de vin. Da. Uitam în spatele meu, Lazia nu mai putea. Exact cum Vuc a trăit emoții, la fel și Lazia. Mamă, era, zice, plec, nu mai stau, pleca din spate. Avea niște emoții. Dacă știi câte mesaje îmi trimitea și vorbea cu mine, zice, l-a scăpat. Da, dai seama că trăiești emoția aia lângă tine. Tu vezi că se adună o jumătate de oră, o oră, o oră jumate, e două ore, trei ore și n-ai niciun pește și trage unul, al doilea și al treilea și îl scapi. Da, și practic am avut 3 trăsături, în 5 ore 3 trăsături, au fost vreo 3 sau 4, nu mai știu, care au avut lampă. Lampa au prins 2-3 oblezi, 0-80, 0-10, adică sectorul a mers sub orice critică. Toți au avut din echipă problema asta și echipa Anglei, deci Nick Speed, a prins în prima zi, a fost lampă și a prins un oblete, ca să nu fie 0-0-0, și a doua zi o tras la pe 4 standuri în dreapta de unde fusese prima zi, la fel. Și pe ăla cum ți-l cântărește, mă? Cum se face? Ține și un gram. Ah.
ce să... Îi face tare la plasa aia și îi pune... Da, și cam așa, cam așa a fost a doua manșă pentru mine. La final, mamă, două manșe, deci pentru amândoi trăite la, da. La... Stai să vedem ce povestea lui Andrei acum. A fost ceva extraordinar. Îmi zice vecinul din stânga, care era din echipa României B, Maria, și îmi zice, sunteți campion mondial imediat cum s-a terminat manșa. Soția mea era în spate, o văd că începe să plângă, că de-aia zic că suntem campion mondial. Mă bubnea și pe mine plâns, mamă, emoții extraordinare. Peri zice, mai stai un pic, că încă nu-i sigur, că și eu i-au făcut bine, zic, mamă, hai că mai stau. Polonia, stăteam și mă plimbam acolo prin stan, nu mai puteam de emoții să aflu ce s-a întâmplat. Și până la urmă am făcut un 5 sector, toți am făcut bine și s-a terminat cu bine. Dragi, ne-am mesaje atunci, cum suntem, cât e micuțul, cât o luăm micuțul, cât suntem. Dar bine, primării repede, relativ repede, cu sectorul blană, nu aveau nimic. Vine și manșa a doua ta acum. Tu la mine... Manșa a început chiar bine. Cea mai importantă decizie pe care am luat a fost să mă pun cu scaunul în poziție în care îmi avantajează lanseul. Da? Deci aveam niște structuri foarte bune în malul opus. Dacă stăteam pe pontonul din beton făcut acolo de spanioli, trebuia să lansez spre stânga. Uh-huh. Era mult prea riscant că îmi pleacă în agățături și nici, cum da, să spun, când stai pe un scaun în poziția de drept, mult mai ușor lansez în față decât pe direct, să lansez așa cumva, știi, da, într-o parte da, sau alta. Și atunci m-am consultat cu Radu, era acolo, cu Topi, cu Vuc și zic, bă, Vuc, eu vreau să mă pun aici, e ok, ce zic organizatorii, ce-o la ședință, bă, zice, ori dat o recomandare că e bine pe beton, dar poți să stai în standul tău unde vrei. M-am montat acolo, s-a creat discuții, telefoane de la alți capitan către organizatori, arbitra a sunat una într-una. Într-un final am stat acolo și a fost o decizie bună. Mi-am făcut tot așa vad, mi-am făcut doar 3 vaduri, atât de mare încredere am avut în locurile alea. Mi-am făcut la picioare, dar din start, nu știu de ce, nu-mi spunea nimic locul ăla la picioare, n-am avut încredere el, nici n-am insistat atât de mult. Efectiv, n-am avut feeling-ul ăla că am eu pește acolo. Mi-a plăcut prea mult malul opus acolo, lângă un copac din ăla uscat. Iar retras față de malul opus undeva, cred că la vreo 4-5 metri, efectiv erau 2 ciote tăiate, uite așa cât microfonul de groase, poate și mai groase, una lângă a ieșit așa din apă. Și zic, băi, acolo trebuie să dau un drept. Pe lângă ele. Acolo am sondat, era curat ca masa, ca tot. Zic, deși puteai să ridici cumva să nu se ducă peștele de pe după. Păi nu, că dădeam în stil barbar. Da. N-aveau, deci așa să-ți închipui că atâta de, n-aveau nicio șansă. Deci atâta de sigur am intrat în manșa a doua, încât am prins 4 pești, dar nu exista să folosesc frână. I-am luat pe sus, în montură, în cârlig, în fir, am intrat foarte montat. În prima oră deja aveam 2 pești. Eram în față și la cap de sector și la toți. Era bine de când am lansat-o acolo, să zic așa, locul pe care l-am citit că e bun. De la primul lanseu deja am avut live bite-uri în fir. La al doilea lanseu am luat crap. Cred că al treilea, al patrulea lanseu încă unul. A fost bine. În a doua oră am mai luat un crap. Aveam 3 crapi. Deja cred că la mine s-a detensionat situația cu rezultatul. Da, apoi am mai prins un crap, exact ce v-am zis, din vadul de lângă cele 2 ciote, exact aceea strategie, cu răbdare, 20 de minute pe trăsătură, a plecat un crap, l-am luat, exact cum vă spuneam, stil barbar, nu exista, când l-am înțepat, l-am adus din prima, fără frână, fără nimic, la mal, să mai jucai un pic, dar nu rabu cu cine. Deci mașa a doua a fost ori noi, România, ori da, peștii. Da, cred că am fost foarte montați și foarte, foarte hotărâți fiecare dintre noi. Și, bineînțeles, am avut și o ruptură, dacă efectiv era Bogdan lângă mine, n-ai avut ce, știi cum te execută unul din ăla mai mare. Deci, din trăsătura a plecat, am pus mâna pe bet, băț, atât am ridicat și s-a rupt firul. Nu știu, poate să fi tăiat, poate s-a întâmplat ceva acolo.
Și în rest am terminat manșa cu 4 crapi, prins locul 3 pe sector de pe D14, în condițiile în care D25 era capul de sector a meu, loc 3 puncte am făcut, extraordinar, nu cred că speram cineva, cred că la început de manșă, dacă venea un arbitru și ne zicea, bă, pentru locul ăsta vă ofer 5 puncte la final, îl luam, nici nu stăteam la discuții de pe locul ăla, dar uite că s-a putut mai bine și am făcut un loc 3 sector. Ne roagă cineva să ne spună unul dintre voi, cred că Vuc e cel mai în măsură, de plaurul în forma României pe hartă din standul lui Luci. Sau ceva de genul acesta. Deci plaurul ăia a ajuns pe apă, nu știu dacă aveți poza sau... Nu este, avem. Este. 100% este. Nu am eu. D20. Sau... B20. Am văzut eu. Este Luci în drill. Luci în drill. Exact. Ia uzi atunci. Eu cred că e primul filmuleț. Ăla înainte de coadă ruptă. Înainte de mici. Ia să fie un clip. În filmuleț, da, în clip. Nu în poză. Nu e Virgil. Drill. Vezi la drill. Drill, da. Cu tine. Ăla-i plaurul din dreapta. Deci plaurul ăla din dreapta a venit de sâmbătă. Este umbla pe apă, se plimba, era undeva prin A. A fost mizerie, nu știu pe unde au ajuns pe apă, că au crescut, cred că puțin sâmbătă. Și mizerile astea se ancorau temir pe unde. Ia, la, mai lasă-l odată, să... lasă-l până la final. Era din, era în partea dreaptă lui Luci în momentul când a început așa și am zis, bă, ce vezi că dacă te deranjează, poți să faci. Nu, lasă că e în dreapta mea și merge la vecin. E, într-adevăr, după vreo două ore s-a schimbat vântul și a început să-i vină ușor în fața lui. În prima fază nu i-a creat probleme, dar la urmă, în ultima oră, l-a scos cu minciocul, s-a chinuit de el să scoate și a reușit să și prindă de unde vedeți acum că este, de unde ia peștele, așa că se poate. Și bravo. Bravo. Ultima oră. Bun. Uite, ne zice Cristian Giorgiu, la fel am stat și eu, Dane, pe D-ul, 4 ore și 40 de minute până la primul crap. Felicitări încă o dată. Da, mulțumesc. Trebuie să ai nervi de oțel, să stai mai mult de jumate manșă fără trăsătură, să presiunea în spate, că s-ar putea deci să te duce... 4 ore 40, adică mai erau doar 20 de minute, nu? Să da. Duce, să, da, presiunea e foarte mare, pentru că te gândești, mamă, am ajuns aici la mondiale, prima manșă ne-am descurcat așa de bine și dacă o dau acum de gard, s-ar putea să se ducă titlul. Și da, e important să stai calm, să te gândești la strategie, să analizezi liniile care dau pește, să nu te impacientezi, să nu faci refresh-urile mai repede decât era timpul stabilit, mai ales dacă balta nu mânca, puteai să mai lungești un pic timpul de așteptare. Era important lucrul ăsta și să stai cu credere că până la urmă vei prinde. Așa am prins și noi. Ce e important, toți din lotul României, în ambele manșe, nu am avut sub 2 crapi. Nici măcar unul. Suntem 4 oameni, 2 manșe. Practic 8 manșe, sub 2 crapi nu a fost nici măcar un membru din, jucător, din România. Da, super, general am avut și cantitatea cea mai mare. Și cantitatea cea mai mare. Ca puncte. Și puncte, cele mai bune puncte. Să mai întâmplă să fie puncte puține, dar cantitatea să nu fie cea mai mare. Da. Ne zice, o secundă te rog, hola la toți băieții. Mă bucur foarte mult pentru ei, pentru că pescuiesc de mulți ani în Fortanelli și Riola și e foarte, foarte greu. Chiar dacă Andrei la Iberian a făcut foarte multe kilograme. Bravo! Andrei Călin, dacă vă zice ceva. Mie nu-mi zice, dar pista s-a schimbat. Deci oricum e cineva care te urmărește clar. Au fost mulți români în spate care ne-au susținut în perioada de concurs, ei nu i-au putut vedea. Este o pistă grea și aici cred că a fost unul dintre lucruri care ne-au avantajat pe noi. Toată lumea a venit cu o idee de acasă, inclusiv noi, că prindem kilograme, că se prinde, că se rupe apă. Când am intrat pe apă, șoc. Deci, în prima zi de antrenament, să fii lampă și să stăm eu pe pistă și să văd că sunt echipe care au două lămi în antrenament. Marți, miercuri, să stai să te uiți, să nu prinzi pești. Toată lumea a fost în cap, nu a înțeles nimic. Toată lumea a încercat, cârlige mici.
tot ce se poate, cât de finuț, cât de nu știu ce, cât de nu știu cum, și a ne-o avantajat pe noi, pentru că ei la urma urmei nu au reușit să se regleze, să-și pregătească de fapt strategia, să alterneze, să facă vadule cum trebuie, și au rămas în anumite chestii blocate și finețe. Și au scăpat, că era foarte important, pești puțin, îi scap și pe aia... Povestiți și de capul de mincioc cu monofilament. Este foarte interesant. A fost voie. Deci regulile de la acest mondial au fost discutate foarte simplu și rapid. Au fost niște chestii care s-au implementat de către organizatori de la bun început. S-a dat voie cu... De la bun început al partidei ăsteia. Al concursului. Da, da. S-a dat voie de această dată cu textil la Cârlig, cu forfa de textil să fie la Cârlig atât la Cârlig cât și pe băț. Aveai voie să folosești textil. Și pe urmă era voie să folosești și că nu scria și nu era precizat în regulament niciunde că nu este interzis să pescuiești cu mincioace de monofilament. Și s-a dat voie și cu aceste mincioace de monofilament. Acum, de ce am optat și noi să pescuim cu asta și este în primul rând mai ușor, le coordonez mult mai ușor prin apă pentru că nu pun rezistență când nu se îmbibă cu apă. Folosește în apă din cauza aia. Super povestit, adevărați campioni. Da, dacă Andrei, mai ai ceva la mașa sau... Da, vreau să vă precizez că la un moment dat s-a iscat discuții cu privire la cantitățile prinse la acest concurs. Vreau să vă dau niște exemple ca să vă faceți o idee despre, efectiv, despre cum schimbă peștia apetitul. La Iberian Master sectoarele au fost câștigate cu câte 30 de kg și 36 de kg, mulți pești, în condițiile în care peștii erau de 1 kg 100 până la 2-3 kg. Am câștigat și capturi. Și vorbim de același lac. Da. Nu, că e râu. Deci e râu. Da. E râu. Râu cu debit mic. Am luat și captura la Iberian Master, am câștigat cu un crab de 6 kg, nu știu, 500 ceva. Adică ai luat tot. Da, am luat acolo tot ce se putea lua, am luat. S-au prins pești. Pe lângă peștii ăștia, să știți că și atunci s-au scăpat mulți, au fost rupturi, au fost din ala. A fost incredibil. Apoi, peste 2 săptămâni, am vorbit cu Jose, președintele Federației Valenciene de acolo din zonă, au avut ei campionatul pe cluburi. La fel s-a câștigat cu 25 de kg sectorul, constant, da? Și au venit 2 săptămâni, peste 2 săptămâni s-a închis râul, nu s-a pescuit să-l pregătească pentru mondial. Și uite-te aici, lămpi peste lămpi, nu s-au prins pești, s-au câștigat sectoare cu 6-7 kg. Păi ce au făcut? Au dat drumul la apă. Da. Au scos dacă peștii, era în România, da. Dacă era în România, da. Au tras cu plasa. Păi omule, e râu. Au curajat, le-au dat de mâncare. Au dat cu var. Ce au făcut? Numai la noi discuții. În calitate de proprietar de baltă, vă spun sigur că într-o zi pleacă lumea la ora 14 acasă, că-i doare mâna de cât pește au scos și a doua zi nu prinde niciun pește. Schimbă peștii comportamentul, se întâmplă ceva. Păi sunt influențele până la urmă, și ele naturale, sunt și de toate felurile. Ideea e în felul următor. Băi, trebuie să faci ce am făcut noi. Decât să te plângi, mai bine te adaptezi. Uite, mi-a plăcut o chestie pe care a menționat-o Virgil în momentul în care a spus clar, da, Mașa a doua a tras standul pe care tu l-ai pescuit, l-a pescuit și Dan. El în momentul în care a ajuns pe stand a început să-l sondeze. Deci n-a mers pe încrederea aia absolută că i-ai transmis-o și i-ai spus Virgil în 30 de metri, cum e la noi. Da. În 30 de metri, acolo mi-a tras și mai bine, nu știu ce, s-a dus, s-a măsurat lanseta, 30 de metri și aștepta. Păi... Adică el și-a căutat cumva zonele și să înțeleagă ceea ce tu ai făcut acolo. Iau-o inclusiv altfel, fiindcă noi pescuim clipsat, pescuim, hai să zicem, la centimetru, la zeci de centimetri. Da, dacă da. Virgil și-ar fi pus scaunul cu 10 centimetri mai în spate ca mine, dacă el are alt model de scaun și scaunul lui, nu știu, mai îngust, cu încă atâta. Sau mai înalt. Sau alt stil de aruncare. Sau oprește clipsul în spate, deci, sau mai față. Mai fost o chestie care fiecare o metru, fiecare centimetru la masă, dacă ți-aduci aminte, ai spus-o chiar tu și o fă recomandare pentru noi, că din cauza aia am și început să testăm și să abordăm puțin mai altfel standul respectiv, pentru că am avut un pic de experiență. Ne-a zis ca să încercăm să pescuim și am fost și eu de acord la marginea salatei ale, știi?
Și atunci tu ai ales marginea salatei din partea dreaptă și partea stângă unde ți era apa mai bună. N-am mai pescuit malul care de fapt o dovedit la Andrei că era reginuță, apă mică, știi? Și restul vadurile celelalte pe care le aveam noi, mijloc și picioare, astea erau ABC. Foarte important, într-o partidă de pescuit vezi ce trebuie să faci și totodată vezi ce nu trebuie să faci. Dacă mie nu mi-o mers vadul ăla de unde am prins două reginuțe, era logic ca Virgil să nu insiste acolo. Să mai stai acolo să mai pierzi o 3-4 ce... Bun, acum, ce credeți voi că ați greșit totuși până la final? Dan? Păi se vede rezultatul, nu greșit. Nu am greșit. Tot, cum am mai zis și repet încă o dată, toți membrii echipei România A au prins cel puțin 2 crapi pe mașă. 2 crapi, cantitatea cea mai mare de pe bal, în condițiile în care nu suntem cei mai experimentați pe pistă, exceptând Andrei care a avut o singură participare, Virgil o singură participare și Luci 5-6 participări. Nu am greșit foarte mult. Aici ne-a ajutat mult și Luci Fiat, au avut experiență la câteva concursuri, știa de o linie safe și era logic, pentru că în momentul în care toată lumea presează malul de vis-a-vis, pești, simțim presiunea după o jumătate de oră, 40 minute, o oră, se retrag caută, cumva. Se retrag. Mm-hmm. Și automat noi am insistat pe zonele unde se retrăgeau. Le-am identificat. Și mai ales că era un mal pe care l-atingea toată lumea. Toată lumea l-atingea, fără probleme. Da. Noi am identificat liniile și am avut încredere pe ele, deși în antrenamente nu au dat foarte mulți pești. Știam că în momentul în care toată lumea presează malul, pentru că mal era, dacă avea un pește în stand, prima dată dea-i mal, era logică, dacă l-avea acolo, prindea în câteva minute. Toată lumea începea în mal. Automat se crea o presiune enormă în malul de vis-a-vis și peștii, simțind presiunea, se retrăgeau pe zonele safe. Noi știam unde zonele safe și acolo îi așteptam cu încredere. Asta a fost un mare avantaj. Zona respectivă a venit de la Luci Fiat, nu-i de față cu noi, dar el știa de la o anumită distanță față de baza pragului, este o zonă în care... Probabil o să vină și el odată în studio la noi, că am foarte multe cereri pentru el. Nu a fost, nu a venit aici cu noi, probabil distanța sau a avut alte chestii. Nici lui nu i-a fost ușor, pentru că, nu știu, care nu a urmărit live-ul lui Luci Fiat, vreau să spun numai câteva cuvinte. În prima manșă a avut C3-ul, un stand bun, că era aproape de C1-C2, ghinionul lui că două ori a avut o lișiță agățată de fire în malul de vis-a-vis, care s-a zbătut în apă și a bătut malul două ore, a fost lampă lui. Deci ca nu numai la noi, nu numai noi am avut peripeții. Deci povești, povești și nu pe scări. A doua manșă pică pe C20, pe standul Novak, eu am pescuit C21. L-am văzut ce face, i-am spus la Luci, Luci că e foarte simplu, la ora D ești acolo, la picioare, pentru că acolo vine peștii lui Novak, el a luat 5 crabi de la picioare, eu am luat 3, îs 8 crabi pe o distanță de 20 de metri, luați de la picioare toți, chile câte vrei, adică aveai undeva la 30 de chile de pe, din două standuri, pe distanța respectivă și am spus intervalul, să nu te prindă ora X, să nu fie acolo. E, ce se întâmplă? El își nădește la baza plaurului, își vede de alea, vine vântul, suflă și când să vină ora, îi se mută plaurul exact pe năditură și nu mai poate pescui. Deci ca să vezi și la Luci, nu numai mie, nu numai la Virgil, am fost ca la circ și mă mir în toate condițiile astea, ne-am descurcat și numai noi știm ce a fost acolo și buc și ce presiune am avut pe noi. Deci cu toate relele de pe lumea asta ne-am încercat și totuși am ajuns campion mondial. Și îi explicam la Luci, dimineața eu am împărțit mașina cu el. Noi aveam o dubă, ne puneam sculele unul cu altul și când am tras manșa a doua și am văzut că am avut grilă mai proastă decât prima, ziceam Luci, Victoria e mai dulce când e mai greu. Așa au fost. Păi să știi că așa este, da. Și uite un da. Lucru foarte interesant. Deci noi în astea două zile de concurs, nici măcar unul din noi nu a tras cap sau antecap. Nici cap sau antecap și nici pe cel pe interiorul sectorului. Am prins totdeauna ne-am bătut, da, ne-am bătut seama cu extremitățile. Da, ce se întâmplă? Ne-au creat handicap. Eu am pierdut manșa 2 cap antecap. Prima zi m-a bătut cap antecap și Novak. 4 puncte mi-am luat gratis de la cap antecap pe care n-aveam cum să le bat. La fel ca mine Virgil, la fel ca mine Andrei. Luci, la fel. O picat C3, l-a bătut, putea să-l bată capul antecapul, nu l-a bătut numai capul, că după ce s-a dus rața, s-a descurcat Luci super bine. Și în manșa a doua, la fel, l-a bătut tot așa, unul din cap ca antecap, nu mai știu care, pentru că tot așa, Luci știind, având experiență, având încredere în liniile intermediare, a prins mult pește pe liniile intermediare, că na, picioare nu mai avut,
malul de vis-a-vis era praf, că așa era. Și uite așa, noi am avut handicap prin faptul că am picat spre exteriorul subsectorului, adică subsectorul din exteriorul sectorului. Da, vreau să zic eu câteva lucruri în numele echipei. Vreau în primul rând să le mulțumim din suflet tuturor oamenilor care ne-au susținut, sponsorilor noștri și mai ales pescarilor pasionați. Am avut o grămadă de oameni care au donat 50 de lei, 100 de lei, 10 lei și mână de la mână fiecare au pus și au strâns bani în așa fel încât să nu ne lipsească nimic la campionatul mondial. Adică victoria asta li se datorează și lor. Noi am fost acolo, ei ne-au susținut, o grămadă de mesaje frumoase, de cuvinte frumoase. Da. Vreau să-i mulțumesc în numele echipei și lui Chiforeanu Florian. El a mobilizat toată strângerea asta, a căutat, el a găsit o parte din sponsori, a mobilizat oamenii. Mai am văzut un hashtag amuzat, Îngerii lui Chiforeanu. Da, eu da, sunt de vină. Da, pentru asta... Și aeroportul am văzut. Da. Da, și la aeroport. Exact, da. Când am ajuns și am, la aeroport. Chiar am o poză acolo și chiar vreau să o punem, susținătorii din aeroport. Da, deci m-am simțit ca, nu știu, ca... Nu, ca un campion, zi da, drept. Când am ajuns în aeroport, mă așteptau, cântau cu steaguri. Steaguri, șampanie, da, flori. Am văzut tot, am urmărit și eu. Îți dai seama că le mulțumesc colegilor. Trebuia să fiu atent acolo la tot ce se întâmplă. Le mulțumesc colegilor. Ia uite ce gașcă frumoasă aici. Da, le mulțumesc colegilor mei de club în continuu. Mi-au trimis mesaje, m-au încurajat și tuturor susținătorilor. Adică îl avem și pe Robert, nu? Robert cu fata. Da, da. Și Robert e acolo jos. Da. Robert îmi face mie întreținerea la acvariu. Da? Da. Exact cum ai spus tu de la podcastul celălalt în care băieții au fost în Africa și n-au avut nici oameni de spate, n-au avut nimic. Da, atunci am trăit un sentiment urât atunci, în momentul în care voi mi l-ați povestit. Da. De data asta, după experiența aia, s-au mobilizat într-un mod. Da, da, da. Și uite, atunci am pornit și campania, dacă ți-aduce aminte, Andrei și tu, Dan, când am spus, bă, fiecare dacă donăm câte un leu în susținerea echipei naționale, toți pescarii care suntem și vrem să susținem echipa națională, păi ajutăm. Nu contează să susținem tot ce înseamnă aport să plece echipa națională, dar ajutăm acolo. Nu mai contează ce fac cu banii ăia, dar e foarte de interes un ajutor din partea fiecăruia. Da. Și nu e o rușine să cerem ajutorul tuturor și celor care cărora le place sportul ăsta și cărora așa, care chiar vor să susțină. Suntem foarte bucuroși că am reușit să ieșim campion mondial și să le răsplătim asta și le mulțumim, vă mulțumim din suflet tuturor celor care ne-a susținut. Asta da, mulțumim, asta da. Să, mai ales în condițiile astea, cum am explicat, nu a fost ușor deloc, a fost o peripeție de la A la Z. Și ce a fost mai important? România s-a evidențiat, nu numai pe pistă, s-a evidențiat și la cazare. Noi am fost cea mai relaxată echipă. Am stat și la o mică bericică, la un pahar de vin, la o vorbă, am vorbit cu toată lumea, ne-am simțit bine, n-am avut presiune, parcă am pescuit fără presiune. Except în faptul că am tras prost și ne-am enervat, ne-am scuturat repede de emoții. Era... Și... Da, l-am avut pe Ciolacu Remus, a fost spiritul echipei. Da. El a fost omul cu bună dispoziție. Cât de mult contează și asta, știi? Toate, dacă... Cap astea sunt momente care nu poți să le gândești. Exact ce vă spuneam. Și să le previi. Exact ce vă spuneam și acum mă laud un pic, dar n-am ce face. Băi, când formezi o echipă, trebuie să te gândești la toate. Trebuie să știi ce oameni de spate să-ți alegi, trebuie să știi ce capitan îți alegi, trebuie să vorbești cu colegii, băi, ți-e ok cu capitanul ăsta, ți-e ok cu omul ăsta de spate, rezonezi cu el. Degeaba l-aduc pe unul care, băi, face militarie. Băi, lop, sunte jos, pescuiește, aia, de ce l-ai scăpat? Nu funcționează. Da. Până la urmă, toți pescarii dintr-un lot din ăsta de format din campionatul individual, băi, sunt niște caractere puternice, cu nervi tari. Și până la urmă cauți un plus. Exact, trebuie să cauți niște oameni care se mulează pe caracterul fiecăruia. Exact. Și atunci trebuie. Remus a fost mănușă. Radu, din nou, un băiat extraordinar, cu experiență, Levi ne-a ajutat, Bug, nu mai povestesc, exemplar, kilometri cât o făcut el.
Da. Și-a dat kilometrajul peste cap. Și noi am fost săptămână. Ca o familie acolo, adică chiar am fost ca o... trăit tot împreună, ne-am simțit ca bine. Am fost deschiși, fără nimic, fără nimic de ascuns, totul la vedere. S-au nimerit să fie așa, credeți-mă. Și primul rând, ceea ce spuneai, și eu vreau să scot în evidență chestia asta cu ajutorul financiar care vine din afară, nici idee nu aveți cât înseamnă să nu ai stresul banilor care trebuie să-i dai tu personal pentru a merge și a gestiona toate chestiile astea. Pentru că se întâmplă de multe ori, mai avem nevoie de ceva în adăvie, mai avem de suplimentare la nu știu ce, uite cum am fost eu, bă, am nevoie de o trotinetă. Că făceam 9 km și ceva pe zi, zic, dacă eu să pot să fac față, să mă duc între astea două sectoare, care erau diferență foarte mare între A și B, și C și D, erau, cred că vreo 5 km, sau nu știu cât era pe sens, am alergat odată, am mers pe jos și am făcut vreo 25 de minute și am alergat de vreo 3 ore, așa, mă opream, iar alergam. Păi zic, bă, frate, eu dacă fac asta în concurs, sunt terminat. Eu nici nu mai ajung nici la unul, nici la altul, zic, s-o gata film. Corect, da. Zic, întreb și nu neapărat că te duceai să vezi ce face Virgil în stand sau ce face Andrei. La ei, era importantă informația. Și atunci ne-am mobilizat, zic, bă, îmi trebuie o trotinetă. Bă, mai avem buget? Mai avem. Pac. E, chestia asta, dacă era o suplimentare de nadăvie sau era o suplimentare de închiriată ceva sau ăsta, trebuia fiecare dintre noi să pulsăm. Unul cârie, unul mârie, e greu. Mai aveai și stresul ăsta pe cap ca să gestionezi și treaba asta. Corect. În momentul ăsta, când a fost ajutorul ăsta, e foarte extraordinar de important, nu vă vine să credeți, te-ai scăpat de grija asta. Automat poți să te focalizezi pe alte. Pe pescuit și exact. La finanță. Da, da. Ceea ce s-a văzut până la urmă. Ultima marșă, când am văzut pe Emicuțu că prinde, bă, crede-mă, am știut, gata, s-o găta la el, îi va fi bine. Mai am de regla pe ăștia la scrie, pe el în paș, uite aici. Nu, întreabă, cred că odată am fost la el, sau da, nu știu, la început, când l-am văzut că e bine, sau odată... Vitrițene, da, treaba asta cu bugetul e foarte importantă. Totodată, la un mondial, trebuie să-ți cumperi absolut tot ce ai nevoie. Și ce nu ai. Și ce nu ai, da, fiindcă da, nu o să-ți dai seama că nu ai nevoie până nu încerci. Și trebuie să-ți iei din toate. Vă dau un exemplu că am plătit 900 de euro doar momeala vie. Da. Acel lucru trebuia împărțit pe fiecare membru. Dacă nu trebuia, da, corect, 900 corect, da, de euro numai viermi. Știi cum, să adună și un plic de cârlige. Să adună până la urmă. 1500 de euro vine de persoană. Lejer, dar cel mai ieftin mondial de păcate. Nu te ajunge. Mâncarea care o mai ai, Doamne ferește. E greu să te susții. Eu am trecut prin etapele astea și vă spun pentru că am plecat de mulți ani. Și atenție, nu ne raportăm doar la jucătorii care sunt în stand. Ne raportăm și la ceilalți care sunt pe spate, da, oamenii de spate pentru că care ei nu reușeam. Exact. Am avut experiența asta în Africa de Sud, da, unde da, a fost da, o echipă da, compactă, o echipă numai dintr-un club și plus Raicu care s-a integrat super bine în formula asta cu noi și n-am avut probleme de jucători, am avut probleme de oameni de spate, de lianți, oameni care să zică, vedeți că s-a schimbat chestia aia, vedeți că ungurii au strategia asta și funcționează și foarte simplă. Bine, să nu uităm aici că v-ați folosit între ghilimele și de fete acum. Acum am avut toate armele posibile, inclusiv fete. Ce a zis-o englezii? Tommy Pickering a zis că nu-i corect ce a făcut noi, că am avut prea multe arme. Ați adus și sexul promot cu voi. Fetele care le-am trimis ostentativ la ei în sector, la pescarilor să lanseze cu capul în spate, să dea întupe, știți? Am glumit și noi, dar chiar așa au zis, chiar așa a fost gluma lui, nu gluma noastră. Da. E clar, da, cu siguranță. Da, frumos, frumos. Da, frumoasă, da. Extraordinar când i-a felicitat Tommy Pickering și vorba lui rămâne istorie. Odată campion mondial, vei fi campion mondial pentru totdeauna și nimeni niciodată nu-ți va putea lua acest lucru. E un lucru wow. Corect, adică, corect. Da. Foarte frumos. Vorbeam cu Dan. Foarte frumos. Că, băi, Dane, eram amândoi în cameră. Mă las pe mine să te spovedesc, te rog. Eu vreau să spun chestia asta. După ce am ieșit campioni mondiali, repede la duș ca să mergem la premiere. Micuțu, a ieșit primul, nu m-am prosopel frumos, n-am fost cu amantele ca să știe toată lumea, am fost cu Micuțu pe cameră. A fost ok. Am ieșit și eu de la duș. Stăteam pat, m-am prosop, așa în mână, cu ochii în lacrimi, mă uitam la el cât e de mare și zic, mă, tahala asta de om plânge, nu vine să cred și se întoarce așa la mine și zice, Dan,
de 20 de ani aștept momentul ăsta, să cânte imnul pentru România. Toate sacrificiile mele, pentru că voi nu știți, eu îl cunosc de mai multă vreme pe Micuțu. Nu numai la campionatul ăsta, la toate campionatele. Și când a fost în Ungaria s-a implicat, și în Africa de Sud. El a fost omul care s-a ocupat de tot. De la bilete de avion, cazare, chirie la dube, tot. Eu sunt pescar, bun, de atât, sunt pescar. Toată povara a fost în spatele lui, în spatele lui Andrei. Și lumea trebuie să știe chestia asta. Pentru că asta e rezultatul, medalia asta, care avem toți. Micuțu, Andrei Gheorghiu s-a ocupat de tot. Noi am dus și am pescuit. El s-a dus, l-a sunat pe VUC, prietenului de 20 de ani. Toți care suntem aici, suntem datorită lui. Au coagulat oameni de calitate, oameni cu care au văzut că avem potențial să facem ceva. E datorită lui și vreau să știe toată lumea. Mulțumesc. Eu știu ce înseamnă și te felicit. Același lucru l-am făcut și eu pentru echipă. Când am fost în Africa, tot pe mine a căzut totul și atunci plus de asta am mai avut un necaz, un plus pe viață. Mi-a murit persoana care m-a crescut, bunica mea, mama mea, în aceeași perioadă. Și doar faptul că am ajuns în Africa de Sud a fost că am găsit un plic cu 2000 de lei strânși din pensia ei și scria pe el bani Africa Andu. Pentru că eu atunci n-am vrut să mă mai duc și aia, uite și acum când vorbesc îmi transpiră palmele. Și aia m-a făcut să lupt și să ajung acolo și să fac acolo și mulțumim lui Dumnezeu, am ieșit și unul pe sector și trei mondial. Primul lucru care l-am făcut când am venit aici a fost medalia de mondial să o pun pe cruce. Aia a fost mulțumirea mea față de ea. Deci, pe lângă toate celelalte, te înțeleg perfect ceea ce ai făcut acolo, te felicit și vă felicit pe voi toți pentru rezultatul pe care l-ați adus pentru România. Până la urmă este primul, da, ăsta s-a scris istorie și exact cum a zis și Pickering, da, nu o să vă uite niciodată nimeni. Pentru că ați scris-o, ce să mai, gata. Dorința s-a îndeplinit și a venit aici, în studioul Cârligului Gagiu, uite-o! Ceapă care mi-ați promis-o. Da, chiar asta mai ziceam la Dan acolo în camere, în momentele alea de sinceritate. Zic, băi Dane, tu realizezi că noi mai sus de a ta nu putem merge. Bă, ne putem egala performanța, dar mai sus nu se poate. Da, corect, așa este. Da, și cumva prin experiența asta m-a arătat că și la noi în România se poate face performanță mare. Adică am văzut anul trecut, că avem un nivel foarte bun. Anul trecut, și nu pot să nu zic asta, am spus-o de multe ori și le-am spus așa, românii sunt la același nivel cu ungurii, cu englezii, cu tot. Eu am fost la mondiale, am văzut pescare, am văzut cum lansează, am văzut ce fac. Mulți din România zic, ce vă te compar tu cu ungurii, dubli campion mondial? Bă, ne compar că văd. Am atâția ani de pescuit, am experiență, văd, am avut încredere și am știut că se poate. Da, văd ce pot ei să facă și știu ce pot românii noștri să facă. Și acum, n-are rost să vă spun că după Iberian Master, după două manșe, capitanul Ungariei a venit la mine și mi-a spus, sper din toată inima să câștigi tu concursul. N-are rost să vă spun că seara după prima manșă primesc mesaje de la component al echipei Ungariei care îmi zice, sper din tot sufletul să câștigați voi. Nu mai vorbesc de englez, nu mai vorbesc de spaniol, toți au fost alături de noi. Ce vreau să le spun, ca să le mai spun o dată la românii ăștia, să nu merem noi cu capul plecat la mondiale, povestește-le VUC ce v-a spus altă legendă a pescuitului staționar și feeder de la federație și anume Jan van Schendel. Jan van Schendel, da. Jan van Schendel. Ascultați ce a spus omul ăla. Deci când a fost problema în standul lui Micuțu cu poziționarea lui, am mai mers încă o dată la Jan van Schendel și l-am întrebat ca să mă asigur 100% să nu mă trezesc că începe concursul și după aia vii tot călare, că se mai practică, să te lase în pace și să-ți faci tădirea și nu știu ce și după aia vine și îți comentează și îți dă avertizment sau te pune să te muți. M-am dus înainte de aia să mă asigur, am plecat cu trotineta mea, rapid, m-am dus la Jan van Schendel, că l-am văzut înainte și știam unde e și l-am găsit, am discutat cu el, mi-a zis, m-am înțeles cu el. Și după toate astea am început să mai discutăm, să mai depunem amintiri și una alta, printre toate astea am ajuns să discutăm de sectoarele noastre și de standurile și de cum am tras în prima zi și a zis că, din punctul lui de vedere, toată săptămâna ne urmări și au zis că suntem o echipă foarte puternică și merită să câștigăm. Asta era înainte să se știe din
era duminică dimineață. După toate astea, eu spus că în Africa, dacă aveau, au văzut că v-au recunoscut, știi, și au zis, zice, aceeași echipă puternică, s-au văzut și atunci, dacă aveați oameni de spate, pe departe erați câștigători și atunci. Și au zis că locul care l-am ocupat noi sâmbătă, îl merităm pe deplin și dacă prindem podiumul, grila de duminică, care am avut-o și tragerile pe care au fost în duminica dimineața, suntem foarte buni. Și duminică... N-am prins podium, am câștigat. Și duminică l-ați luat pe tot. Credeți-mă că a fost singurul om care m-a ridicat, să zic așa, și mie moralul. A fost singurul om care m-a îmbărbătat în continuare ca să mergem mai departe și cumva am plecat și eu mai... Așa, da. Mai strong. Sincer, după ce am avut discuția cu el de 15 minute. Și un lucru interesant vreau să mai spun. Deja în a doua zi de antrenament erau o grămadă de oameni în spatele nostru. Ne urmăreau la treia mai mulți. Adică erau mulți oameni. Nu v-au pus camere, nu v-au pus astea? Să... Stătea, e cum din echipa Angliei era domnul care ne aducea energizante și era bunești de la micutul, zice, for the champ. Da, mă duceam cu energizantul, unul pentru mine, unul pentru el și mă duceam și dădeam energizantul. Și noi mergeam la ei, că na, împărțeam la început, îi spuneam la oamenilor de spate, Levi, Radu, mă, merge și urmărim, hai să urmărim și echipa asta, hai să urmărim și echipa asta, vezi care mai sunt stânga-dreapta, mai urmărește-le și pe alea. Ca idee, nu cred că știți. Na, Baciu, fiind de la italien, vorbea cu noi. Capitanul, de câte ori capitanul lor a Italiei, de câte ori vorbea Baciu cu noi, îl vedeam că ne urmărea. Știi, da. Și îl simțeam cumva că, bă, zic, bă, nu vreau să te creez din ăștia probleme, că e cu ei. N-am, bă, zic, mă, mai retrageam, mai mă duceam, mai nu știu ce, odată, stătea cu mine la povești, capitanul era un pic mai acolo, suna pe Baciu pe telefon, Baciu nu răspundea. După toate astea l-am pus pe Levi, că îi consideram o echipă puternică care... I-am simțit că știu ce e pe acolo, au prins pești, n-au făcut lămpi, aveau pești, scăpau și ei prindeau, erau ok și am zis, mă, Levi, zic, ultima zi, cred că s-au fost, nu știu cum, da, ultima zi, du-te la ei, trimedeam 30.000 mesaj dimineața, zic, du-te la ei acolo și stai acolo până la știu cum fost, trimedeam la mesaje, nu, stop, ce se întâmplă, ce-au făcut, cât au prins, stopit, bă, m-am dus ultima jumătate de oră sau când m-am dus la el, am întrebat la ce oră este tragerea sau ședința, nu mai știu ce l-am întrebat pe capitanul lor, nu vorbi cu mine. Hai mă! Mă, n-o vorbi cu mine. Deci era un alt băiat care s-o simțit pentru ăla, că ăla stătea așa, postese telefonul și vorbea pe telefon și eu stăteam cum stă Andrei lângă mine și vorbeam cu el. Și stătea așa. Bă, deci cu două zile înainte vorbeam cu el, ne salutam și tot ce, după aia nu mai vorbim, din cauza că l-am ținut pe românul nostru în spatele ei non-stop. Și am zis la Levi, zi, bă, mai tarde-te cumva mai în stânga, că ăștia nu mai ne suportă decât gata cu noi. Păi da, mă, dar până la urmă era normal, era perfect, era legal, era... Nu, dar na, ca idee. Da. Oh, și mai vreau să mai zic o chestie. Astăzi ne-au chemat cei de la Antena 1 și Pro TV să dăm un interviu despre realizarea asta frumoasă. Și am văzut cum a fost interviul. Ei au pus doar câteva mici chestii comerciale. Ne-au pus foarte multe întrebări și mie și lui Buc și noi am vorbit despre pescuitul Ameto, despre ce lucruri implică, despre cât de frumoasă e arta asta pescuitului și ei au făcut un material scurt și comercial. Deci cei care ne urmăriți să știți că noi am spus multe lucruri frumoase și am vrut să spunem multe lucruri despre pescuitul la feeder, dar ei au luat doar o parte comercială. Păi așa fac. Poate da. Oamenii, da, cu siguranță... oamenii uită și zic, ia uite mă, ăștia au dat interviu și n-au spus de pescuitul la feeder. Le zici tu, Virgil, să se uite la podcast. Celor care vă scriu, cu siguranță aici au toate poveștile. Așa. În detaliu, date de fiecare dintre voi și de fiecare manșă. Ia uite ce zice Bogdan Ungureanu, Dan Sechel are mânetele la mine. Deja le-ai dat la... Nu, le-am cumpărat de la el. Vorbim de Basia Iru. Da, mă ține minte, da. Bogdane, tot nu ți-ai făcut abonament. Poate le trimit la serviciu. Băieți, nu înainte de... Ne-am apropiat de finalul ediției, dar nu înainte de a încheie ediția. Vreau să vă spun că și sponsorul meu principal, Vinarte, este alături de voi și vă felicită pentru rezultatul obținut cu câte o sticlă de vin. Mulțumim frumos!
bună pentru voi, dar minunată pentru soție. Mulțumesc. Uite, aleg să vă prezint pe cea a lui Andrei. Este un vin roșu, Viva, se numește, este ediția de colecție a lor și spune așa, anii și paharele de vin nu se numără niciodată. Te beți cu plăcere alături de, de soțiile voastre și nu în ultimul rând am să vă rog pe fiecare în parte și o să începem cu Vuc, că el a fost capitanul de echipă. Ai camera acolo. Acum cred că puteți să le lăsați jos ca să încurcăm imaginea. Câte un cuvânt, atenție, printr-un cuvânt, am să te rog să faci o declarație către cei care v-au susținut și în detaliu ce poți să le spui băieților care nu sunt prezenți în platou. Deci, printr-un cuvânt, să le mulțumești celor care v-au susținut și în detaliu, ultimul cuvânt așa din podcast pentru băieții care nu sunt prezenți aici cu noi. Din echipă? Zic. Din echipă, da, da. Ca și cum i-ai avea în fața ta acolo pe ei și pe susținători. Un cuvânt? Un cuvânt pentru susținători. A, un cuvânt pentru toți sau nu? Da, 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 un singur cuvânt. Da, pentru și pentru echipă și pentru... Nu, nu, doar pentru susținători un cuvânt. Hai că încep eu. La final, ok. Perfecțiune, perfecțiune. Așa? Și în detaliu pentru băieți, ca și cum ar fi acolo, ce le-i spune acum? Tot perfecțiune. Foarte frumos. Andrei? Respect. Pentru susținători? Pentru susținători. Le-aș spune mult mai multe, dar ăsta e primul. Respect. Respectul meu, în primul rând. Pentru colegii mei de lot, mă bucur că v-am cunoscut în aceste împrejurări. Sper că... Nu, pentru ei nu. Pentru ei nu. Mă bucur că, că v-am cunoscut și recunoscut în aceste împrejurări. Mă bucur că am reușit această performanță istorică, toți împreună. Înainte de concurs am spus, renunț la titlul mondial individual doar ca să iau un bronz cu echipa. E mult mai important să știți de la mine că un titlu pe echipe este meritat 100%. Ca să ieși campion individual, ai nevoie și de conjunctură. Vreau să mulțumesc lui Radu, lui Remus, lui Levi. Mă bucur nespus de mult că ați acceptat invitația mea. Mă bucur că v-am făcut campion mondial. Mă bucur. Asta, în momentul în care am chemat pe băieții ăștia alături de noi, mi-au spus, băi, venim, dar ne trebuie medalie. Băi, venim, dar ne trebuie medalie. Băi, și-au venit, au fost trup și suflet. Trup și suflet au fost alături de noi. Incredibil. A fost minunat. Incredibil. Momente pe care sper să le repetăm cât de curând. Și sper totodată, chiar aș vrea să mă pot revanșa în felul următor la mondialul la care se poate. Chiar vreau să fiu om de spate la Remus, la Radu Lazea, la surioara mea Topi, la Levi. Doamne ajută lor care vreau să fiu omul vostru de spate și vreau să mă faceți fericit. Vă mulțumesc încă o dată. Dan? Frumos. Acolo? Foarte da. Frumos. Păi fericire în primul rând. Foarte, foarte fericit. Pentru prima dată am fost cu adevărat fericit, că bucuros am mai fost. Da, fericirea asta e un sentiment care ar trebui tot să-l testați, să vedeți cum e să cânte imnul, e ceva minunat. Pentru colegi, ce să zic, fiți fair play. Nu mai fiți îndârjiți, nu contează numai câștigul, contează bucuria și contează relațiile interumane. Bucurați-vă de colegi, bucurați-vă de pescuit, lăsați orgoliile, lăsați mândriile, că pe termen nu aduc nimic sănătos. Atât am vrut să vă transmit.
Virgil, tot acolo te rog. Cuvântul meu este istorie, pentru că datorită sprijinului vostru și cum ne-ați purtat pe brațe cu cuvinte frumoase și cu susținerea financiară, împreună am reușit să scriem istorie pentru România. Foarte frumos. Și pentru colegii noștri, la fel ca și Andrei, vă mulțumim din suflet că ați venit să ne susțineți. Lui Lucian Fiat, care nu este cu noi astăzi aici, îi mulțumim frumos pentru că a fost foarte transparent și a pus umăr de la umăr toți în egală măsură cu cunoștințele fiecăruia să reușim să facem o strategie foarte puternică. Lui Topi mulțumesc mult pentru tot ce a făcut pentru echipă, pentru tăria de caracter și pentru absolut tot ce a făcut pentru echipă. Și lui Lazia, care a stat alături de mine în fiecare zi, umăr la umăr cu mine, a trăit cu mine toate emoțiile, m-a încurajat, a fost alături de mine, m-a inspirat să iau decizii foarte bune. Îi mulțumesc. La fel și lui Remus, care a fost sufletul petrecerii, să zic așa, a fost omul cu bună dispoziție și el ne-a adus foarte multă bucurie și fericire și bunăstare și încredere. Și lui Levi la fel, că ne-a ajutat cu absolut tot, cu logistică, a fost acolo pentru noi și a fost o echipă superbă, am fost ca o familie în zilele acelea, ne-a țițit într-un mod extraordinar. Bun, eu vreau să le mulțumesc în primul rând celor care sunt alături de noi în fiecare joi și în fiecare marți aici la podcastul Cârligului Gagiu. Vreau să vă mulțumesc vouă, Dan și Andrei, pentru că v-ați ținut de promisiune și ați adus-o aici în studio. Iar vouă, celor doi, Virgil și Vuc, vă mulțumesc pentru prezența din această seară. Mă bucur să vă am la masa studioului Cârligului Gagiu, așa cum nu se putea mai bine, și anume cu aurul mondial la gât. Vreau să vă mulțumesc tuturor celor care ați fost alături de noi în această seară, vouă pentru toate informațiile pe care ni le-ați oferit, pentru evoluția pe care ați dovedit-o că România o poate să o ducă la cel mai înalt nivel mondial, mai mult de atât nu se poate. Andrei, tu ai demonstrat-o de două ori și la Iberian și la Mondial, iată, România poate. România poate prin voi și prin susținerea voastră celor de acasă. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru emoțiile pe care le-am retrăit în această seară, băieților care au fost cu voi, să le mulțumesc și tot în același timp să vă felicit pentru absolut toate rezultatele pe care le-ați dobândit în decursul anului. Vă doresc o seară minunată alături de cei dragi acasă și vouă, și vouă celor care ne urmăriți, și să ne revedem cu bine marți de la 20:30 alături de Bogdan Drăgan.